E Începem? șapte, e șapte. O secundă să-mi... Că dau butonul, dar o secundă. Așteaptă. Ok, cred că acum suntem în direct. Bună seara și bine v-am găsit la o nouă discuție foarte, foarte interesantă pentru astăzi, mai exact despre ezoterica vieții. Îl am alături pe psihologul și numerologul Anatol Basarab. Am zis să punem această tematică, Anatol, pentru că de-a lungul conferințelor și evenimentelor foarte mulți oameni întreabă despre ezoterica vieții, să ne povestească mai mult, să facă un curs despre ezoterică, să aflăm cât mai multe despre ezoterică. Și atunci, în primul rând, îți zic bine ai venit. Bine te-am găsit pe tine și pe cei care te urmăresc. Și îți mulțumesc că ai acceptat invitația. Și atunci, prima și prima întrebare care vine din popor, ca să zic așa, ca să lămurim, ce este ezoterica? Doamne, este o întrebare foarte grea și nu știu cum o să găsesc în mine resursele ca să răspund la întrebarea asta într-un limbaj, să spunem așa, accesibil pentru toată lumea și o să încerc să cumva să explicăm lucrurile astea. Întrebarea este interesantă prin faptul că oamenii încă nu se descurcă cu ceea ce este exoterica, adică cu ceea ce se întâmplă vizibil în fața lor, cu ceea ce este sesizabil, măsurabil, adică vedem cu ochii, auzim cu urechile, dar foarte mult să-și pun problema cunoașterii, spunem așa, fenomenelor sau mecanismelor ezoterice. Dacă să spunem, hai să ne folosim, adică să ne descurcăm în însăși termenul respectiv, ezoterismul sau ezoterică. Este un concept, ca și cum ar fi spus filosofic, însăși termenul, uneori și religios, care aparține nu obligatoriu religiei creștine, ci al altor, prin care se desemnează cunoștință și învățături obținute prin percepția unor fenomene spirituale, accesibile numai inițiaților. Adică am putea spune așa, că ezoterica este ceea care poate fi înțeles numai de cei inițiați. Adică reprezintă ca un fel de secret, ca ceva, o știință ascunsă. De ce se spune că este accesibilă numai unor ezoteriști? Pentru că nu oricine poate înțelege lucrurile astea dacă el nu cunoaște fenomenologia materială. Uite, avem axa X și Y. Dacă el nu cunoaște principiile fizice de funcționare a unui lucru oricare, celelalte nevăzute nu o să le poată înțelege niciodată, pentru că nu-i ajunge cunoștință. Putem spune așa, că un ezoterist, un ezoterist sau ezoterică este o învățătură ocultă, o doctrină sau o teorie, o tehnică, o procedură, o metodologie, o știință, adică o cunoaștere, care se exprimă codificată, au transmis-o inițiații în formă simbolică, are la bază un ordin metafizic și are o intenție inițiatică. Adică, hai să spunem, uite, să-ți dau un exemplu, cumva accesibil pentru toată lumea. Pe înțelesul tuturor, exact. Înțelesul tuturor. Uite, fiecare știe ce este asta o agrafă sau bucățică de sârmă. Fiecare o vede, o poate cântări, o poate măsura, poate face analize chimice să dă seama din ce fel de oțel este ea și cu asta lucrurile s-au terminat. Adică el are acces acum la cunoașterea orizontală, materialistă. Dar cunoașterea asta nu este întreagă, este doar pe jumătate știință. De aia și știința în forma ei strict materialistă, fără iubire, fără duh în ea, fără Dumnezeu în ea, o să ne distrugă odată cândva. Pentru că este fiecare știință, materialistă, oricât de materialistă ar fi ea, are în același timp și o verticală. Se numește planul nevăzut al bucățelei este de sârmă. Vedem o bucățică de sârmă, asta este exoterică. Oricine este accesibil, nu trebuie să fii inițiat ca să înțelegi că asta este o bucățică de sârmă dizdoită așa și făcută dreaptă și dintr-o fostă agrafă. Dar ce poți face cu bucățica aia de sârmă? Ce poate ea face în plan nevăzut?
cum poate caleci viața unui om sau poate vindeca pe cineva. Asta este ezoterică. Uite, o bucățică de sârmă. Haideți să desenăm așa. Uite, o bucățică de sârmă. Uite așa. Dar dacă o iau și o îndoi, o arcuiesc așa și o fac ca și un arc și o leg la capete și o lăs așa arcuită, dacă îi dau drumul, ea va tinde să se întoarcă în poziția sa inițială. Se numește memoria materiei. Ea va tinde să inteligența materiei. Va dori să se întoarcă înapoi în forma ei inițială. Dar dacă eu o leg la capăt și rămâne așa arcuită, și bucățica aia de sârmă arcuită o aruncăm sub patul unui om. Mai departe, omul va descoperi chestia și va spune, uite, cineva a făcut un arc, ca așa, un fel de arc. Păi, o legat așa, uite, asta e o bucățică de arc. S-a jucat un copil. Asta va vedea și mai mult de atât nu va înțelege nimic, pentru că el va vedea și va înțelege numai ceea ce vede în plan material. Dar nu va ști, pentru că sârma e îndoită, generează tot timpul și neputând să revină la forma sa inițială, generează tot timpul un câmp de distorsiune. Un câmp de torsiune în spațiu, într-un spațiu destul de mare. Iar acel câmp de torsiune afectează structurile noastre energetice, iar cele energetice le afectează pe ele mentale, iar pe ele mentale le afectează pe ele emoționale, iar ele emoționale le afectează pe ele eterice, iar ele eterice, la rândul lor, pe o scară din ce în ce mai puternică, după legea bulgărului de zăpadă, afectează sănătatea noastră fizică. Uite, asta este ezoterică ce am spus. Dar bucățica de sârmă, asta este exoterică, adică este vizibilă, accesibilă pentru orice om de rând, fără să înțeleagă sau fără să vadă în bucățica aia de sârmă ceva mai mult. Altceva. Uite, luăm ce știu, un creion. Un creion, înăuntru creionul are o mină. De ce? De grafit. Grafitul conduce curentul electric, corect? Și în jurul la creionul respectiv, înfășurăm așa dintr-un conductor subțire, o liță, cum se spune în popor, un conductor Cum subțire. erau înainte siguranțele făcute Așa, pe lucru. facem așa o bobină, pa, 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 în jur, în jur, în jur. Doar așa o bobină. Din momentul respectiv, creionul nu mai este pur și simplu un creion, este o bobină. Și acea bobină poate să emită pe o anumită frecvență, poate afecta un anumit organ, poate să în sens destructiv sau în sens constructiv, depinde de cine. Depinde de intenția, bunăvoința, cunoașterea, scopul dorit a cui? A inițiatului, acel care pricepe ce se întâmplă. Inițiat, când folosim cuvântul inițiat, oamenii de obicei se duc cu gândul în ceva așa, un fel de mistic, un fel de om așa, la care greu ai acces și el e ceva așa, trăiește între cer și pământ, merge așa, pe nimeni nu atinge, pe nimeni nu supără, pe nimeni nu deranjează, trăiește de obicei în pustiu și se luminează ceva în jurul lui, nici pe departe. De exemplu, eu sunt profan, să zicem, de exemplu, un domeniu mecanicii auto. Adică eu știu relativ cum funcționează un motor. Cam atât. Este? Unii nici atâta nu știu. Dar asta nu le încurcă pe ei să conducă o mașină. E, dar uite, duci mașina la reparat. Și băiatul ăla care este inițiat în tainele motorului, el este ezoterist în comparație cu tine. El, dacă vrea, poate să-ți inventeze o sumedenie de probleme care în realitate nu există. Tot el o să le rezolve, tu pentru asta o să plătești și o să pleci acasă fericit că el s-a reparat motorul. Dar el, de fapt, a reparat o problemă pe care chiar el însăși o creat. Vă dați seama, adică eu în raport cu acel mecanic auto care este inițiat în tainele, nu cunoaște ceva la suprafață sau cunoaște un element al motorului, deși el cunoaște numai caroseria și vopsește și repară caroseria. Nu, el cunoaște automobilul în totalitate, cu toate ansamblele și subansamblele lui. Interdependență, funcțiuni, rezistență, spunem așa, fază, trecere într-o fază, cunoaște totul despre acel motor. Îți dai seama că acel băiat, dacă vrea să duce la un moment dat, pune o scobitoare în motor undeva, nici nu-i să observi când o făcut, și din momentul ăla motorul nu mai funcționează. Și acum el spune, uite, dacă motorul tău, mașina ta s-a supărat pe tine. Adică cum? Adică, uite, e supărată că ai jignit-o, ai înjurat în mașină și trebuie să fac. Trebuie să o descânt. Și costă mult asta, pentru că nu are mașina o problemă mecanică. Ea e bună, e sănătoasă din punct de vedere mecanic, dar are o problemă spirituală.
Ok, și exersează-o atunci, adică exorcizează-o, fă ceva. El să vă duce și poți să dai cu tămâie, poți să facă rolul care vrea el, pentru că oricum nu pricep ce face. Dar la momentul potrivit, scoate chibritul de acolo sau scobitoarea. Te vei duce, vei porni motorul și-o pornit. Și vei spune, Doamne, uite, nu m-am gândit vreodată că mașina pe mine se poate supăra. Și din acel moment vei fi convins că ce? Că mașina pe tine se poate supăra. Apropo, mașina se poate supăra pe tine. Depinde. Vedeți? Este Asta e și ezoterică. Dacă ne uităm așa, atunci să spunem strict material, cum? Mașina are cum să supere o bucată de fiare, un ansamblu de fiare și mecanisme care funcționează sincronizat între ele într-o formă sau alta, în diferite faze, trecând prin diferite faze, spunem așa. Și ce face? Modifică mișcarea kinetică a pistoanelor de du-te vină sus, jos, verticală, în mișcare rotativă, prin val cotit, prin și transmite la roți și mașina, din cauza asta, funcționează. Crește viteza, avem frâne și atâta. Înțelegi? Și atât de tot. Asta e partea exoterică, accesibilă oricărui om, dacă depune un anumit efort. Și deși este accesibilă oricărui om, nici asta nu o cunosc toți. Dar partea ezoterică este că, da, motorul se poate supăra pe tine și o plantă se poate supăra pe tine și poate muri dacă o înjuri zilnic. Tot așa se întâmplă și în ce? Pentru că o plantă sau un metal sunt construite tot din niște atomi care sunt structurați într-o anumită formă. Iar cuvântul nostru, stările noastre, le poate influența într-un sens sau altul. Este demonstrat științific, metalul poate fi, spunem așa, impus o îmbătrânire mai rapidă. Și pentru asta nu ne trebuie foarte multe instrumente materiale, ci anume de care imateriale, de pe verticală. Adică, hai să spunem așa, tot ce este văzut, din cele nevăzute apar. Toate cele văzute, din cele nevăzute vin. Toate cele văzute, de cele nevăzute depind. Și toate cele văzute, spre cele nevăzute, se întorc. Adică, uite, asta ce tot ce este văzut, asta e știința materialistă pe care noi o cunoaștem cu toții și la care nu toți avem acces, că ne-i lene, pentru că e greu să înveți, pentru că e incomod să înveți. Și atunci mai bine ne prefacem că învățăm și îi lăsăm pe alții să facă. Dar când alții știu lucrurile bine din punct de vedere științei materialiste, ceea ce știu ei, nici pe ei nu-i ascultăm, pentru că avem impresia că știm și noi. Știm de toate, cât e puțin și nimic concret și până la capăt. Tipul ăsta de cunoaștere este mai periculos decât necunoașterea. E mai bine să nu cunoști deloc nimic decât să cunoști lucrurile pe jumătate sau sferturi din ele sau bucățele. Asta îți creează iluzia că știi, că te-ai familiarizat cumva cu nu știu ce, dar în realitate nu știi nimic. Uite, de exemplu, tot românul se pricepe la fotbal, la politică, la economie, la politică globală, la, spunem așa, la manipulări COVID mai sociale, nou. la COVID, la măști, la toți românul au devenit doctor în științe legate de virus și tot așa departe, dar în realitate nimeni nu pricepe nimic, nici cei care sunt, spunem așa, al căror cale este tocmai de a cunoaște lucrurile astea, nici ei nu totdeauna o cunosc, dovadă atât de multe ce contradicții chiar între ei, adică între oamenii ăștia inițiați în acele științe, chiar și ei ajung să contrazică drastic între ei și să emită ipoteze total opusă, de la o lună la alta, de la o zi la alta. De ce? Nu știu, pentru că s-au întâlnit, s-au ciocnit de ceva nou și este evident că atunci când cunoști ceva sau te lovești de ceva nou, ai nevoie de un timp destul de îndelungat de cercetare, de cunoaștere. Nu numai aspectelor materiale ale virusului, spune, ci și aspectelor nevăzute, imateriale sau spirituale ale lucrurilor. Altfel spus, orice lucru material, uite chiar și bricheta asta, în spatele ei se ascunde ce? Un simbol, un principiu, un mecanism nevăzut. Cunoașterea acelor principii nevăzute, ezoterice, valorează mai mult decât știi tu, mecanic sau fizic, totul despre bricheta asta. Uite, tu să știi totul despre bricheta asta, fizic. Poți să o desfaci, poți să spui din ce fel de plastic, ce conține acolo, din câte piese este compus, cum funcționează ea, cum se aprinde, tot așa, de ce se aprinde, tot o să știi. Și o să știi numai partea care? Văzută. Partea materială, văzută. Dar mai importantă decât partea văzută este ceea ce bricheta asta ascunde în spatele ei, ca principiu, ca putere, ca duh, ca spirit.
ce poate face ea numai prin faptul că e roșie și stă aici. Cum îți influențează retina gândirea prin însăși culoarea asta roșie? Că dacă era verde, era altfel. Da. Mecanismele de funcționare rămâneau aceleași și la cea verde și la... Dar una este roșie, îți afectează retina și retina când vede culoarea asta roșie, când tu ești la ea, acolo în interiorul ochiului, imediat se începe a produce niște hormoni speciali care se produc numai atunci când vedem culoarea roșie, ei imediat pătrund în creier și ne generează nouă anumită stare psihofizică. De aia și există cromoterapia. De aia Da. și există o mulțime de lucruri. Uite, eu o să mai spun câteva lucruri, de exemplu. Uite, eu spun așa. Ce să spun eu, de exemplu? Eugenia. Nu. Este o știință care cândva au folosit-o și tot. Unii oameni studiază partea materială a eugeniei și la asta o să oprească. Dar ea are părțile sale ascunse. Spun alt cuvânt, de exemplu, se numește telegonia. Ce e telegonie? Repede căutăm, nu știu, pe net, găsim o definiție. A, am înțeles, gata, ce telegonie. A, e adevărat, nu e adevărat. Fiecare nepriceput își va da cu ce Părerea. presupusul, părerea. Când mai mulți oameni despre unul și același lucru au aceeași părere, înseamnă că toți oamenii au conștiința tunelată, adică ei trăiesc într-un tunel și prin acel tunel îi văd lucrurile numai într-un anumit fel. Mintea, adică ei privesc la lume ca așa pentru un fel de binoclu. Binoclul ăsta are două modalități de a funcționa. Vede lucrurile ori telescopic, un mozaic, adică sau mozaic, știți cum? E ca și cum te uita la un perete și vezi o mozaică. Și dacă acolo îi pică o pietrăcică care era uti pe aici, așa, tu oricum îți dai seama, chiar dacă lipsesc câteva piese, îți dai seama că ăla e Lenin acolo, sau că e Stalin, sau că e cineva. Ca un Este puzzle, practic. un puzzle Chiar din dacă mozaic, lipsește adult. câteva piese din puzzle, tu poți să-ți dai seama care e imaginea puzzle-ului respectiv. Exact. Asta este una din atributele minții noastre de a adăuga lucrurile care lipsesc și de a construi întregul. Gestalt, adică curentul ăsta în psihologie, care anume fenomenele astea le studiază. Adică dacă cam așa ce, uite, eu vă arăt, ce e asta? Tu spui că e o brichetă. Nu e adevărat, e jumătate de brichetă. Cealaltă jumătate poate nici nu există, poate e ruptă, dar mintea ta o să o vadă întreagă. Dacă mă uit așa după calculator și întreb cine este, tu îi spui că e Anatol. Doar e o parte din el. Uite, asta e Anatol. Că mintea o să compenseze ceilalți ce lipsește. Asta e viziunea mozaică asupra realității. Și este viziunea caleidoscopică. Ați văzut? Știi ce e caleidoscop? Ne uităm într-așa într-o țavă, tot tunelată și aia. Și acolo orice mișcare de emoție, de sentiment, de viziune, imediat schimbă întreaga imagine. Fiecare dintre voi probabil vreodată v-a sutat într-un caleidoscop. El e făcut din trei oglinzi, nu întâmplător, și orice mișcare facem noi, cât de mic, nu ar fi imediat fie configurația de acolo, imaginea generală, se modifică total. Devine câteodată poate chiar de nerecunoscut sau total 180 de grade diferită decât ceea ce am văzut cu o secundă în urmă. Asta e viziunea și mentalitatea caleidoscopică. Nici una, nici alta nu este bună pentru a accesa partea ezoterică a realității. Ok, deci ar mai fi și o a treia variantă, că Trinitatea trebuie să existe. Evident, totdeauna există și a treia variantă. Totdeauna. Lumea nu se împarte în bărbați și femei. Asta e lucru de volesc când spunem așa. Lumea se împarte în bărbați și femei și copii, care nu sunt încă nici bărbați, nici femei, dar sunt pe cale de a deveni. Și depinde cum o să devină ei bărbați, femei, neutre, sex, nu știu de care. Depinde de nebunia celor care îi îndrumă. În drumul lor spre a devenire. Mie, dacă îmi dați, adică mie, dacă așa îmi spun, un copil, pot să fac din el orice. Să trăiască și ca ursul, inclusiv. Pentru că așa o să-l îndrume, așa o să-l dirigeze, așa o să-l conduci, acele informații să-i dai, altele nu o să-i dai, anumite lucruri, stimuli o să-i accesezi mai des, anumite factori inhibatori pe partea cealaltă mai rar sau mai des, și îl putem direcționa pe un copil să devină orice vrem noi de pe lumea respectivă. E evident că nu asta este morala și etica și ceea ce nu Scopul nostru în viață. scopul nostru în viață. A meu nu este al tău, dar sunt oameni, organizații care au astfel de Da. scop. Bun, și chiar fac. Bun, mai departe. Uite, să spunem așa. Dar care este a treia?
care este a treia variantă de a vedea lucrurile, pentru că ai zis de cea tip puzzle, de cea caleidoscop și Și a treia fază este cea binoculară, se numește, știi? Adică ne uităm în două, deodată, binoclu. Binoclu, cum e binoclu. și Și trebuie să-l focalizăm, să vedem mai distanță sau mai aproape, până la ce ai vedea la zeci de ani depărtare, dar asta depinde cât sunt de curate lentilele conștiinței noastre proprii, cum știm să focalizăm binoclul respectiv și acolo ce facem. Vedem, de fapt, cu doi ochi, două imagini diferite, dar în creierul nostru ele se asamblează într-una întreagă. dar e una completă, chiar dacă Una vine din completă. două. Evident, e una completă și întreagă. Capacitatea, adică forma asta de conștiință se structurează doar muncind. Doar muncind, nu ne naștem cu ea. O putem dobândi în cursul vieții. Prin ce? Prin muncă. Ce fel de muncă? Metodologică, adică trebuie să avem metodă. Doi, trebuie să avem instrumente de verificare, adică cum știm că am făcut munca, am ajuns la jumătatea muncii, mai am de făcut încă jumătate de cale. Și tot așa mai departe. Dar încă o dată, lucrul ăsta, tema asta este atât de interesant încât uite, eu am discutat-o și cu oameni de știință. Oameni de știință știu. Cum mor oameni dedicați științe, de acolo, din știință. Nu de pe lângă știință sau care sunt pasionați de știință, ci sunt acolo. Și ei însă spun că în știință sunt tot foarte multe paradoxuri pe care ei nu le înțeleg, dar totuși funcționează. Ei știu că așa se întâmplă, dar de ce nu? Uite, de exemplu, țineți minte, în popor, prunul o crescut atât de mare, gros, la tulpină, crengi multe, are 7 ani, dar prune n-a mai dat niciodată. Și într-o toamnă, omul se duce și îl amenință. Dacă nici la primăvara viitoare nu faci prune, te tai. Și ghiți ce? La primăvara viitoare, copacul dă atât de multe prune, cum nu, cât cred că nu a dat, sau cât trebuie să dă el în toți cei 7 ani. Se numește amenințarea copacului. Ei știu că asta funcționează. Dar de ce asta funcționează? Nu știu. Dar de ce? Pentru că nu pot vedea, nu putem măsura nevăzutul. Deci respingem o serie întreagă de lucruri, cum ar fi spus, există eterul sau nu există eterul? Dar cu ce începe inițial tăblița Mendeleev? Cu eter. Dar de pe urmă l-au scos. Pentru că nu-l putem explica. Cum adică eter? Cum adică lumea, un spațiu cu undeva, lumea cu ce-i plină? Cu nimic? Ce e nimic? Cum se explică nimicul? Care e formula nimicului? Din ce-i compus nimicul? Nimicul ăla se numește eter. Dar dacă are eter, înseamnă că el are ce? O construcție, are o formă, are o masă, are o formulă, să-i spunem așa. Ne greu să înțelegem chestia asta și atunci mai bine refuzăm. Nu există. Există în știință o sumedenie de astfel de principii sau de paradoxuri care pur și simplu oamenii de știință le știu că există, dar de ce se întâmplă asta? Nu știu. Uite, de exemplu, chiar și în fizica cuantică, atunci când tunul ăla bombardează plăcuța aia cu o găurică sau cu o linie, într-un moment dat, electronii sau fotonii se împart în două, se duc încolo și duc încoace. De ce se întâmplă asta, nu știm. Știm numai că se întâmplă dacă cineva le observă. Dacă cineva nu le observă, nu există un observator, fie o mașină care observă, fie un om care observă. Procesul ăsta nu se produce. Cum știu fotonii respectiv că cineva îi observă? Nu, iară nu știm. Dar probabil există acolo o lege. Ei, uite, ezotericii o știu legea respectivă și o folosesc în viața de zi cu zi. Adică, hai să spunem altceva. Ezotericul este omul care se interesează în permanență de partea ascunsă a lucrurilor, partea nevăzută a lor, dar la fel de reală și funcțională ca și cea văzută. Oamenii de știință se ocupă de partea fizică, materială a lucrurilor, studiază mărul de când e măr și dinspre măr au ajuns să cunoască 15%. Tot restul este unul cunoscută pentru ei. Mărul. Și noi avem pretenția că știm totul despre univers. Noi încă nu cunoaștem fundurile oceanilor, ce se întâmplă acolo. Nu cunoaștem încă multe, nu cunoaștem despre pământul nostru. Și noi avem pretenția că știm ceva de pe alte planete. Supoziții, presupuneri. Și apropo, hai să spunem că cunoaștem și ajungem pe Marte și cunoaștem partea lui fizică. Dar partea lui ezoterică, cu eu să o cunoaștem? Și dacă nu cunoaște, adică legea nescrisă, nevăzută, dar existentă, și intri în conflict cu acea lege,
pentru că nu o cunoști, s-ar putea foarte repede să pățești. Pentru că când ai ajuns, de exemplu, planeta Marte, nu e suficient să ajungi pe o bucată de pământ, cum ar fi spus. Că și ăla e pământ și ăsta e pământ. Nu știu de ce planeta noastră se numește pământ, cum spunem. Parcă el alte nu sunt tot pământuri. Și ele sunt tot pământuri. Că nu există nicio planetă gazoasă. Sau, ce știu, de jur împrejur înconjurată numai cu apă. Și chiar dacă ar fi așa o bulă de apă, atunci ar fi o planetă apoasă, nu știu cum se spune, n-ar fi planetă, n-ar fi pământ, ar fi apă. Așa, formă rotundă, o bulinuță acolo și în cosmos undeva. Toate sunt pământuri. Dar pe toate pământurile respective funcționează principii și legi pe care străbunii noștri le cunoșteau, chiar și le descrieau. De aia și spuneau că Marte este zeul războiului. Înainte era zeul agriculturii. Dar nu mult timp a fost zeul agriculturii până când în univers s-au întâmplat fenomene, cataclisme sau, spunem așa, evenimente de importanță cosmică și structura noastră solară s-a reformat, s-a modelat cumva. Din momentul ăla eu a ajuns planeta războiului. Nu Neptun îi spune marele înțelept, marele benefic, tot așa, nu? De ce le spuneau ei așa? Pentru că care e marele benefic? Care e zeul războiului? De ce? E o planetă și uite acolo un corp ceresc, care ceresc, material care se învârte cu o anumită orbită, cu o anumită viteză în jurul Soarelui, ca și planeta noastră. Dar de ce el produce anumite influențe? Și apropo, chiar le produce sau numai ni se pare? Statistic, dacă ne uităm, o să vedem și orice astronom și orice astrolog cunoaște, deși astrologul recunoaște, chestia asta astronomul nu vrea să recunoască, pentru că el studiază numai partea și componenta fizică a acelei planete, rotații, nu știu ce acolo. Dar e de ce e pusă planeta aia acolo? Așa, întâmplător să rotească? Sau are și niște principii ascunse? Legi? Funcții? Are. Nu le cunoaștem. Atunci și așa la penis putem să ne uităm și să spunem, ăsta e un organ care e făcut să facem cu el treaba mică. Cum are. Atât? Ia ne gândim mai bine. Poate are și alte funcții. Și apropo, celelalte funcții, dacă nu funcționează, atunci chiar devine un organ de făcut pipi. Da. Și nimeni nu-i bucuros când ajunge în faza asta, de exemplu. Știi? Deci, toate lucrurile, culorile, elementele, animalele inclusiv, tot ce vrem noi în jurul nostru, au funcții diferite. De ce oamenii puneau, duceau pelin în casă la un moment dat? Sau frunză de nuc pe la întrăieri, la anumite sărbători? Doar așa? Sau pentru că acele crengi, în acele perioade de timp, îndeplinesc o altă funcție și o altă funcție, care le putea fi lor utilă. Deci, dacă mă întorc încă o dată, atunci putem spune așa, ezotericul este ca, nu are treabă cu magia, deși mulți oameni numesc asta magie. Magie e cu totul altceva, e de aici. Ezotericul este omul care se ocupă în permanență de cercetarea, cunoașterea funcțiilor, mecanismelor ascunse din spatele lucrurilor vizibile. Asta e ezoteric. Ea poate să, adică e o întrebare stupidă, știu, poate vreodată să devină vizibilă sau doar înțeleasă? Ea poate să devină vizibilă pentru cei care au ochi, lucrurile astea să le vadă. Dar nu ochii ochi e nu cu fizici, ci cu ochii minții. Așa, adică uite, de exemplu, dacă eu știu cu tablița în mulțire, că o știu, atunci eu pot să văd în cap așa cu ochii minții, cum șapte, de șapte ori câte șapte, cum se formează de acolo și cum o să fie 49. Dar dacă eu nu știu tablița mulțirii, șapte ori șapte, pentru mine eu nu pot să vedea niciun fel de filmuleț în cap. Despre asta. Și eu astrum și ar trebuiască cineva să-mi pună elementele pe masă ca să le văd fizic. Pentru că nu pot vedea cu ochiul minții. Înțelegi cum? Uite de exemplu. În psihologie. Sunt așa numit băbuțele la țară, care le numim psihologi naivi. Ele vin la o nuntă și văd mirile cu mireasa. Ele ce văd? Văd cum mirile și cu mireasa dansează. Punct, atât. Asta poate fi filmat, asta poate fi văzut. Oricare vede chestia și ce ori spun. Am văzut un mire cu mireasa cum dansau. Mai mult de atât ce ai văzut. Păi ce am văzut? Am văzut că dansa, mireasa era îmbrăcată. Așa și se vor lega de alte lucruri vizibile. Dar băbuța se uită și vede ceva ascuns. Și spune, maică, nu le dau la ăștia mai mult de 4 ani de zile. Și într-adevăr, după 4 ani divorțează. De unde o știut baba? Ce-o luat ea în considerație? Ce-o văzut ea ce nu au văzut alții? Baba e ezoteric atunci. Știi ce-o văzut? O văzut că atunci când dansa, ea nu se uita în ochii lui și nici la el, ci îmbla cu capul prin jur să vadă dacă o văd ceilalți cât de frumos dansează ea. Asta pentru babă e un indiciu, că nu-i arde lui fata asta de el.
El e doar un prelej ca să afirme ea. Și cât va putea să afirme, va fi bun băiatul ăla. Când nu se va mai putea afirma dincolo de anumite limite, îl va părăsi. Apoi a văzut baba că e atunci când dansa, de câteva ori ochii s-au fixat la unul din sală. Ăsta este cel care a fost în trecut sau ăla pe care ea în sufletul ei deja cumva a pus ochiul pentru viitor. În caz că nu o să meargă cu ăsta, îl fixez deja pe ălalt. Și mă orientez cumva. Și băbuța a fixat gestul ăsta, mimică, micromimică. L-a fixat și spune, mama, asta deja se gândește și la altul, încă cu ăsta nu începe să trăiască, dar la altul deja se gândește. Mai mult de 4 ani nu le dau. Că ea știe ce e încă o chestie nevăzută, care nu o putem explica fizic. Când îndrăgostirea, în general, durează 2-3 ani de zile. Un an de suport și toate familiile divorțează odată, de suportare, și toate familiile divorțează, adică am ajutat familiilor în lume, asta e ezoteric, științific nu putem explica. Știm că lumea divorțează, o divorțat Dumnezeu. Dar când le punem așa și analizăm partea ezoterică, vedem că ele, cele mai multe cupluri divorțează în ani multiplu cu 4, adică în a 4-lea an de viață familială, în a 8-lea, a 12-lea, a 16-lea și tot așa mai departe. Și fiecare al 4-lea an este de cumpănă. Și babuța asta știe, din neam străneam, e știe asta. S-a transmis de la unii la alții ca o experiență observată. De ce se întâmplă asta? Nu știe ea baba, nu știe să explice legile, nu știu care acolo, psihologice, pe care chiar și fenomenul ăsta sau întâmplarea asta are la bază și niște legități. Ea nu le știe, ea doar prin observație. Uite, baba ezoterică în chestia asta, adică vede ceva în ascuns, în nevăzut, în spate. Restul, 90% din populația globului, sunt spectatori la un teatru care cineva le-l pune în scenă. Ei văd totul și pe urmă bârfesc sau discută sau se bat între ei pe motivul a ceea ce au văzut pe scenă. Dar ei nu pot vedea în spatele scenei ce se întâmplă. Ce s-a întâmplat înainte în spatele scenei ca teatru, spectacolul să fie așa anume? Nu văd cum actrița asta a ajuns pe rolul principal, de ce aia și nu aia altă. Nu văd cine e regizorul, ce fel de tip de caracter, cât de sănătos mental sau cât de stabil mental este regizorul. Nu văd o serie întreagă de lucruri. Uite că și acum, noi toți acum ne batem pe motive. Poartă la mască, nu poartă, adică să bat niște oameni. Faptul că se bat nu e problemă, problema că n-aveau mască când se băteau. Că trebuie să aibă mască, adică, domnule, unii polițiști se salte pe niște bandiți și îți dai seama cât tupeu pe polițiști. N-avea o mască când i-a saltat pe ea. Nu știu de ce n-avea o mască, dar trebuie să duc în unitate, să-i lese pe ea în pace, să o moare, să vină înapoi cu măști. Până când, între timp, unul omoră pe altul, probabil. Și atunci aveau și un motiv. Adică, vezi, noi ne batem, ne se arată un spectacol și noi ne batem pe lucrurile din fața ochilor noștri, care n-au niciun semn, n-au nicio importanță. Ne batem pe pixul ăsta. Dar nu pe faptul cum a devenit asta să fie pix și care este intenția pixului ăsta în viitor. Nu ne interesează, nu vedem în ascuns. Vedem pixul și ne certăm pe motivul ăsta. Ne certăm pe motivul ăsta. Uite ce au făcut ăștia. Da, asta au făcut. Dar cum s-au ajuns la asta să se facă? Știi ce se va întâmpla cu asta în viitor, inclusiv în viața ta? Vezi? Poți intui. Poți deduce. Nu. Atunci tu nu ești nicio treabă cu ezoterică, n-ai. Ești dependent de orizontală și precepi numai ceea ce îți arată fizic, real, și nici pe astea nu le înțelegi în mecanismele. Uite, exemplu, mă crezi că e o brichetă simplă, dar dacă mă ducem și întrebăm principiul de funcționare, uite pe stradă ieșim, crezi că o să găsim foarte mulți oameni care nu știe să ne explice principiul de funcționare a brichetei. O brichetă, un element fizic, desfăl în bucăți, cercetează, spunem, principiul de funcționare. Uite, formulează tu simplu așa principiul de funcționare. Gata, s-a terminat problema. Dar iau intenția sau, spunem așa, îndrăzneala de a vorbi că ei vor să cunoască ezoterica. Păi descurcă-te prima dată în legile fizicii. Legile astea măsurabile, verificabile. Și pe urmă spatele lor îți dai seama că se ascunde ce? Un sens. Dar de ce e așa? Dar de ce dacă o scufundăm un corp, el va disloca din cada aia plină cu apă o anumită cantitate de apă și nu alta? De ce e așa? Dar cum principiul ăsta putem să-l folosim oriunde în altă parte? Nu numai acolo. Uite, în viața mea, cum pot să folosesc principiul ăsta? Cum pot să mă destresez folosind principiul ăsta? Nu știm. Păi nu știi pentru că nu ai acces la ezoterică. Și apropo, din punctul ăsta de vedere, nici guvernanții noștri nu înțeleg ce se întâmplă.
poate cu intențiile cele mai bune vor să facă pentru popor, să fie, să dreagă poporul, să trăiască mai bine poporul, să fie, sunt ceva de felul ăsta, dar cu intenții bune sunt pavate drumurile și în iad. Degeaba ai intenții bune dacă nu percepi ce se întâmplă și care va fi dezvoltarea ulterioară a tot ceea ce se întâmplă. Uite, de exemplu, luăm simplu, mască. Mi se pare absolut normal să-i ducem pe copiii la școală, să-i punem un plexiglas așa. Dar apropo, de ce facem așa simplu? Eu zic să-i punem în borcanașe, ca pe hamster. Uite, vine în școală, am pus în borcanaș, are acolo o gură deasupra, se respire și din borcanaș e mai protejat de prostia aia de plexiglas, nu? Așa. Și să poartă în același timp și mască. Bun. Adică de ce luăm lucrurile așa simplu? Să le facem, dacă le facem, ca lumea. Punem fiecare copil, uite câte oameni sunt în clasă. 20. 20 de borcanași unul lângă altul. Apropo, mă protejează sticla pe mine. Pe toate are și el rândul lui de sticlă. Suntem fiecare în borcanaș. Nu știu, și ne uităm la profesoara direct în față. N-ar fi mai mișto. Care și ea într-un borcanaș, eventual. Și ea poate fi la rândul ei tot așa într-un borcanaș și ne putem înțelege, ne putem vedea. Bun. Dacă lucrurile stau așa, atunci ce facem noi mai departe? Ne bucurăm că da, copilul trebuie să poartă mască, pentru că dacă nu poartă mască, pentru că nu știu ce, fără să înțelegem lucrurile astea, fiecare dintre noi. Eu nu zic așa ceva să nu se întâmple, eu zic să facă fiecare cum îi respect, adică să respecte legile statului. De ce? Pentru că dacă nu le respect, o să încurci, nu? Tot statul o să vină și o să trebuie să plătesc amenzi sau ceva. Dar ce se întâmplă în spatele astea? Uitați-vă, uite, gândește-te așa. La un moment dat tu îi se vezi în fața ta ca elev o ființă care ești poartă la gură. Ea devine o ființă non-personală, cum tu nu cunoști. Mai departe, devii analfabet din punct de vedere micro-mimicii. Tu nu percepi când profesoara e nervoasă, când ea e bună, când ea se uită frumos la tine, când ne face fel de fel de mimici. Trebuie să fim analfabetizați, ne dăm seama. Dacă el o să trăiască un an de zile așa, la școală, sau doi, când o să crească mai mare, o să fie analfabet, el nu se preceapă când, tu ești, când îți place ceva și când ceva nu îți place. Va trebui să-i spui prin cuvinte că el nu va ști să citească mimica feței. Și degeaba o să vii la el peste un timp și îți faci o mutricică ca fetiță, că nu îți preceapă. Că ce vrut asta să fac? Ce vrea să zic? Că nu precepe mimica. Dar e suficient un an de zile să treacă în viața ta să vezi mimica profesorului. Ce nu știi după asta? Toată viața rămâi cu handicapul ăsta. Un analfabetism emoțional, am putea spune. E emoțional inclusiv și în afară de asta, un fel de al mimicii. Un analfabet expresiv, da. Al expresivității, da. Al mimicii și micromimicilor. Te aud mai încet, nu știu de ce cauză. Ai dat-o mai încet undeva? Cineva, da, spunea la un moment dat că mă aud foarte tare și am dat un picuț microfonul mai încet. Acum e mai bine? Așa. Apropo, mai bine. Pe calea asta îi provoc pe cei care ne ascultă să ne pună întrebări interesante, care să merită să fie citite și la care să răspundem. Nu, te rog frumos, nu ne pune întrebări interesante, că învață dracul din chestia asta. Interesant înseamnă interesul antului, adică așa, dracul. Uite, vezi, obișnuiți. Ne pune întrebări așa. Importante. Importante, prin, corect. Importante. Dacă prin ei dracul îi spitește, pare că bagă întrebarea care este o întrebare adică e o întrebare de la dracul și pentru el este probabil interesul anților, da, așa este, dar vezi obișnuința. Așa, să pun întrebări care pentru ei sunt importante. Pot să nu fie interesante, dar să fie importante. Important, dacă ei sunt interesante, atunci antul din asta câștigă ceva. Ți-o să sucească toată informația asta puțin în cap și tot antul să câștigă din încurcătura ta, o să-ți câștige și sufletul mai târziu. Hai să mergem puțin mai departe. Uite, în psihologie există o mulțime de legi. Că-i psihologie, că-i sociologie, că nu știu ce. Legile sunt nescrise, material, noi nu le vedem nicăieri. Noi vedem obiectul cercetării noastre, omul, de exemplu. Dar sufletul, el vedem? Nici curentul nu-l vedem. Vedem o priză, vedem un cablu, dar nu vedem curentul, putem spune. Evident. Vedem efectele lui. Din perspectiva lui Descartes, el spune în felul următor, realitatea este ceea ce putem vedea direct și analiza. Tot ce se deschide nou în față, direct. Și obiectiv, asta există. Ce nu se deschide în fața noastră, asta nu există și nu e real. Este și asta o viziune. Filosofia antici până în prezent s-au modificat, că au privit lucrurile din mai multe puncte de vedere. Dar noi nu știm, uite, de exemplu, din perspectiva asta, noi nu știm de ce electronii se mută dintr-un loc în altul și ce sunt, adică ei pleacă, uite, de aici pleacă și se duc încolo undeva. Dar aici ce rămâne? Dacă electronii pleacă, înseamnă că aici trebuie să fie lipsă de electroni.
Și dacă sunt lipsă de electroni, înseamnă că metalul în sine trebuie să se modifice, că își modifică structura lui. Atomi și electroni se modifică, deci el trebuie să bea. Și totuși nu se modifică. Și electronii totuși se duc. Pe unii încărcați pozitiv, negativ, totuși. Noi nu cunoaștem încă despre electricitate, mare treabă. Dar asta nu ne... Și cu toată știința noastră planetară, noi nu cunoaștem lucruri despre ce? Despre simpla electricitate. Știm că există fenomenul, dar de ce e așa, nu știu. Apropo, dar electricitatea asta este numai în cabluri sau există și în noi? Există și noi, când ne... Așa, Adică ăla e dacă... doar un rezultat în momentul respectiv în Așa, și care dacă te... există și în noi, atunci, uite, cum folosim prima sau a doua lege a lui Kirchhoff în viața noastră? Care spune că suma curenților care intră într-un nod de rețea este egală cu suma, pe o anumită bucată de timp, este egală cu suma curenților care în unitate de timp care iese din acel nod de rețea. Ok, dacă este așa, înseamnă că intră o anumită cantitate, iese o anumită cantitate și nod rămâne energia totdeauna egală cu zero. Cum aplic asta în viața mea? Ca să nu adună în mine reacții, adică energii reactive, ca să nu se încălzească cablurile și nervii și neuronii în mine, ca să nu se prăjească toate chestiile astea și ca să nu opună rezistență. O intrat, o ieșit, o intrat, o ieșit. Cum facem asta? Se dezvoltă asta în noi. Se dezvoltă, dar pe ce căi? Fizice sau neinvizibile? Cu instrumente invizibile. Adică ce va trebui să modific în mine? Rezistența la anumite informații, adică opunerea rezistenței. O zis omul și o zis, o intrat, o ieșit. Cum fac asta? Adică prin instrumente ezoterice, nevăzute. Nu trebuie să mănânc ceva, nu trebuie să trag ceva, nu trebuie să lungesc nasul, nu trebuie să mărăresc urechile, trebuie să fac ceva cu mine, cu instrumente invizibile, pe care chiar dacă nu pot pune mâna fizic, dar ele există. Și lucrând cu ele în interiorul meu, pot să fac ca impedanța corpului meu să crească și rezistența conștiinței, sufletului, structurii mele emoționale, să ce facă? Să scadă. Adică au intrat curentul, au ieșit curentul. Suma curenților intrați într-un nod de Egal rețea, dar nodul de rețea ăsta poate fi și un neuron. Și el e un nod. Că și neuronul piramidal, de exemplu, are de obicei trei încrengături, dintr-o parte, din alta și de sus, și se formează un neuron piramidal, ca un fel de servă. Ăla este un nod de rețea. Și în el tensiunea totdeauna trebuie să fie zero. Că dacă nu, el începe să se prăjească, începe să adune energii reactive, începe să se încălzească. Așa, se pierde foarte mult energie pe conductor, adică se încălzește conductorul și la un moment dat se prăjește, poate ia foc. Și atunci a rămas fără un neuron. E, vezi, asta înseamnă deja ezoterică. Hai să-ți mai dau câteva exemple. Uite, de exemplu, tot din direcția asta. Să încercăm să le... Încerc așa nu știu cum să spun. Să găsesc un exemplu, cum ar fi. Uite. E nevăzut. Nu o putem măsura, nu o putem vedea. Dar ca lege ezoterică, ei spun în felul următor. Se aplică și în psihologie, și în psihosociologie. Legea trebuinței. Orice trebuință tinde să provoace reacții adecvate satisfacției ei. Punct. Uite, ezotericul știe chestia asta. Acum știi cum să o declanșezi în viața ta sau în viața unui grup întreg de oameni. Altceva, uite, legea extensiunii vieții mentale. Dezvoltarea vieții mentale este proporțională cu distanța existentă între trebuință și mijloacele de a le satisface. Ezotericul cunoaște legea respectivă și o poate aplica. Dar omul fizic material, el doar se duce și nu știe de ce au cumpărat oricare produs din magazin. Și gândiți-vă câți oameni sunt care au cumpărat tot felul de produse din magazin pe care niciodată nu le-au folosit. Dar de cumpărat le-au cumpărat și au dat acolo e banii, însemnând banii, energia înghețată pentru eforturile și energiile lor depuse. Folosește cineva tot un ezoterist ascuns, nu se vede când intră în magazin, nu-i se vede niciun placat, nimic. Doar folosește legea insuficienței, care spune în felul următor, că dorința noastră de a avea un anumit produs crește foarte mult dacă produsul respectiv este prezentat ca fiind în cantități limitate sau greu de obținut. Uite, așa o să facem și cu ce? Cu asta, cu măștile, vaccin.
O să spunem că da, s-a descoperit vaccinul, dar este o cantitate mică și nu este pentru toți, numai pentru elită, de exemplu, sau pentru cei speciali. Și orice om, orice prost, să spunem așa, se va arunca din prima să-și facă pentru că e insuficient și că el trebuie să pună mâna pe el. Dacă o să spună stați liniștiți că este pentru toată lumea, lumea o să vaccineze, dar în vreo 4-5 ani. Că este, avem când. Dacă o spună că nu e suficient și nu e pentru toți, atunci fiecare va vrea să fie elită și să va arunca acolo. Dar legea asta se vede în vânzări, adică când vine vorba de Dar produse, evident de prin a... ezoterică, din ce ani văzut, eu le folosesc și deja s-au ajuns și mai departe, adică folosim legi neurolingvistice, folosim legi, adică marketing neuronal, adică nu mai folosim din straturile, spunem așa, inferioare ale psihologiei, ci ne-am dus mult mai departe, adică marketing neuronal, neuromarketing. Adică vorbim direct cu neuronii tăi, nu trebuie să te mai convingem în niciun fel ca să faci o anumită acțiune și să crezi că o faci de bunăvoie și neselită de nimeni. Alte legi, de când lumea e știută, se aplică și în psihologie. Și apropo, psihologia a descoperit-o tot din antichitate, adică tot din cărțile vechi. La fel și Freud, nu a descoperit absolut nimic, doar a citit niște cărți mai vechi din tradiția egipteană și a reformulat tot ce scrie acolo. Nici Einstein nu a descoperit mare lucru, doar a reformulat altceva ce a făcut înaintașii lui. Și a reformulat într-o formă mai prielnică, mai acceptabilă, mai ușor de îngurgitat sau de asimilat sau de prelucrat, de metabolismul informațional al celor oameni, a acelui secol sau acelor perioade de timp. Până înainte de asta au mai fost unii care au făcut și formula și tot ce trebuie, despre toate au vorbit, dar ăla era prea cu 50 de ani înaintea civilizației în care trăia și acea informație în acel perioadă de timp producea indigestie informațională. Oamenii nu puteau asimila, nu puteau, că le lipsau încă o serie întreagă de elemente conexe. Oamenii le-au învățat de acolo, un om de știință una, altă s-au adunat așa, toți elementele necesare, vine Einstein și spune ceva și uau, toată lumea l-a crezut. Dar de fapt, acum cine cercetează lucrurile astea știe că de fapt nu a cercetat nimic, de fapt nu și-a descoperit nimic, cam totul e plagiat pe acolo. Cu mult timp înainte de el, alții au făcut munca asta. Legea lui 7, de exemplu, este foarte bine cunoscută, ezoterică. Legea lui 7. E în psihologie, ca să nu rămână exact așa cum era în științele ezoterice, adică științele care se ocupau de tainele nevăzute, de ceea ce e în spatele proceselor, atunci au modelat-o și au spus legea lui 7 plus minus 2. Atâta este contribuția științei actuale la ceea ce era ezoterică cândva. Plus minus 2, atâta o adăugă. Dar legea lui 7 spune în felul următor, că memoria de scurtă durată a omului nu poate procesa deodată mai mult decât 7 elemente. După 7 elemente încep să intervină erorile. Și cu cât crește numărul de la 7 în sus, cu atât numărul și incidența memoriilor și gravitatea lor Erorilor. crește. Puteți verifica singuri de la voi. Și asta trăiau strămoșii de foarte mult timp. Dacă arunci pe masă 3 boabe, orice om fără să le numere din dat va ști că sunt 3. Dacă arunci 4, va ști că sunt 4 fără să le numere. Dacă arunci 6, va ști că e 6 fără să le numere. Dacă arunci 7, puțin să vă opri și pe urmă va spune 7, fără să le numere așa cu degetul pe fiecare. Dacă arunci 14, nimeni nu va ști câte sunt acolo și va trebui să stăie să le iei pe rând să le numere. Dar asta știau De aceea oamenii se de... spune că minciuna are picioare scurte. Evident. Și de-aia, din cauza asta, prin urmare, atunci când minți, minciuna ta trebuie să fie, ca să nu fie descoperită vreodată, trebuie să cuprindă dincolo de 7 elemente pe care să nu le poți verifica niciodată concomitent. Dacă minciuna nu este grandioasă, e ușor să descoperă. Adică dacă e mai puțin de 7 elemente de țin în ea, ușor să descoperă și are picioare scurte. Ar mincinosul adevărat, omul care cunoaște legile ezoterice, el va face o minciună atât de amplă și de bogată, încât va cuprinde dincolo de 7 elemente, 14 și 21 de elemente, pe care niciun om nu poate să le verifice în același timp concomitent. Până ajungi la 21, ai uitat de 7. Când ai ajuns la 14, ai uitat de 7. Când ai ajuns la 21, ai uitat de 14. Deci nu le poți asambla deodată pe toate în minte. De aia dacă astăzi, de exemplu, vreau să-l dau pe un om afară. Și dar nu să-l dau afară pentru că am, ci că să-i demonstrându-i că nu este bun în ceea ce face. Îi dau o sarcină care se cuprinde dincolo de 7 elemente concomitent și el nu va sprăvi cu sarcină. Și spune, uite, vezi, nu ești competent. Noi nu ținem, e competent și îl dau afară. Și el va fi convins că asta este adevărul.
dar de fapt adevărul constă doar în faptul că i-am dat o temă sau o sarcină care deține în interiorul ei mai mult de 7 elemente în același timp. Și nu le poți ține. Câte legi de astea ale ezotericului, a legilor, nu existau de când lumea? Legea interdependenței, uite, toate sunt interconectate și interdependente. Dar care? Ce spune legea asta interdependenței? Sau altă lege? Nu cunosc oameni. Altă lege. Legea diferențierii. Uite, lucrurile sunt diferite. Nu știu ce. Dar ce spune legea? Spune că fiecare proces psihic își are specificul în individualitatea sa. Simplu. Dacă am înțeles lucrul ăsta, atunci putem aplica legea asta în discuții, în gestic, în predarea informației, în orice vrem noi, în așa fel încât să ce? Ca omul să învețe. Uite, comunicarea. Hai să comunicăm, să comunicăm, să comunicăm. A vorbi nu înseamnă a comunica. Putem să vorbim toată noaptea și să nu ne fi comunicat nimic. Pentru că comunicarea asta are și ea o lege și tot trinitară. Adică trebuie să-ți transmit, avem nevoie de canalul de informații și tu trebuie să, în canalul ăsta de informații să nu fie buruiat. Adică tu trebuie să auzi ce spun eu, că dacă tipul ăsta se întâmplă așa și așa, eu vorbesc, dar tu nu o să mă auzi. Dar eu de transmis te-am transmis, nu pot să mă acuz când am transmis, doar canalul a fost buruiat. Tu n-ai înțeles din cauza fonului, gălăgiilor, ce știu, altor factori perturbatori. Am eliminat procesul, lucrul respectiv, canalul este curat, îți vorbesc, tu m-ai auzit. M-ai auzit, dar n-ai înțeles nimic, pentru că am vorbit în franceză sau în rusă. Nu mă poți acuza că nu ți-am transmis. Ți-am transmis o informație foarte validă și importantă pentru tine, dar n-ai înțeles pentru că n-ai avem aceleași coduri de descifrare a limbajului. Să presupunem că îți vorbesc în română și înțelegi ceea ce îți spun. Deci două procese le-am făcut. Vezi că de aici tu e trinitar. Una, două am făcut. Ne-am rămas să mai facem ultimul proces. Ultimul proces este ce? Ești de acord cu ce am spus eu? Nu. Am comunicat degeaba. Pur și simplu, eu am comunicat. Tu ai înțeles. Ai priceput ce vreau să-ți spun. Dar nu ești de acord. Înseamnă că ultimul proces trebuie să fac. Trebuie să smulg acordul. Trebuie să te conving ca să fii cu mine de acord. Dar așa să te convinge. Și a te face să fii de acord, a smulge acordul de la tine. Și de aici, și aici am nevoie tot de o lege. Necunoscând legea respectivă, intervine ce? În loc să lucrăm cu aparate, cu instrumente fine, intervine material, violența, pumnul sau ceva, că dacă nu știu ce acolo fele. De obicei așa fac toți. Asta este dovadă de sălbăticie, adică necunoașterea legilor, mecanismelor fine interioare. A oricărui proces. Dar legea asta a comunicării spune în felul următor că orice proces psihic se realizează pe baza schimburilor informaționale ale individului cu sursele externe. Dintre care eu pot să fiu o sursă externă, televizorul pot să fiu o sursă externă. Uite, o întrebare de la cineva. Plecând de la formula ce e sus așa, e și jos, sau precum sus așa și jos, putem presupune că legile materiale sunt bazate pe aceleași mecanisme de funcționare ca și cele ezoterice? Și dacă da, în acest caz se poate ajunge la rezolvarea problemelor ezoterice cu soluții preluate din material și folosite în ezoterism? Cu ele sunt interdependente. Nu există un lucru pe lumea respectivă care să nu aibă în spate legi de interconectare, interdependență cu verticală, adică cu lumea nevăzută. Mai mult ca atât, toate lucrurile văzute din cele nevăzute se fac. Toate lucrurile văzute din cele, de cele nevăzute depind. Depind, am spus. E mare treabă. De aceea se numește axa variabilor independente. Dar asta este axa variabilor dependente. Y, adică X, feminină, pasivă, apă și pământul, dependente. Tot timpul dependente de ceva. Uitați-vă la blestemul orizontal din Biblie și o să vedeți acolo că îi spune Eva, Biblie, în Biblie. Și o să vedeți că axa orizontală X e tot timpul dependentă de verticala Y.
Și chiar și acele informații oamenii le-au transmis prin Biblie într-o formă cum codificată, simbolistică. Oamenii, în schimb, cred că chiar cândva au fost un prim Adam și o primă Evă și Eva au vorbit cu șarpele și șarpele vorbitor și o mâncat dintr-un măr. Deci ne arată în formă simbolică niște principii, niște mecanisme universale, globale, dacă vreți spun, cosmice, care există și în cosmos și în noi și în fiecare zi. Și în fiecare celulă, în fiecare secundă, nu o singură dată, Eva îl ispitește pe Adam, la nivelul ăla de principii și la nivelul ăla de legități. Și de fiecare dată procesul se întâmplă de fiecare dată la fel. Și de fiecare dată sunt izgoniți pe pământ și devin materiali. Am putea spune că Biblia este un material ezoteric, adică unde putem să cunoaștem mai multe despre ezoterism? Biblia așa este făcută cu copy-paste din vreo 70 ceva de cărți. Și este o lucrare incompletă, pentru că ca să cunoști Biblia într-adevăr, trebuie să cunoști vreo 22, adică vreo 70 ceva de cărți din care e cu copy-paste, inclusiv de la Inca și încă inclusiv de la sumerieni, cu copy-paste au fost introduse acolo. Cineva a introdus elementele cele care s-au părut lor mai interesante sau mai importante, am spus bine, și interesante și importante, că dracul și-a băgat coada și în Biblie. Credeți-mă, nu există loc unde să nu facă, nu există bine fără de rău. Nu? Fie rău cât de bunul, cât de mare, în el tot există măcar o picătură, dar de rău există și acolo. Adică și acolo și-a băgat dracul coada. Principiul yin-yang. Nu există rău fără de bine. Nu există. Din cauza asta, de exemplu, a spune că în trecut, pe vremea lui Ceaușescu, comunismul a fost totul rău, nu știu ce, totul, domnule, asta e în cultură, în nepricepere, o bătaie de joc de istorie, de propriul neam și de propria trăire a celor oameni care trăiau, gândeau, visau, chiar credeau în sistemul lor, îți bați joc de strămoșii tăi. În comunism a fost și rău, în comunism a fost și bine. Important este, binele ăla era spre bine, sau binele ăla era spre rău, rău era spre bine, sau rău era spre rău. Că nu e suficient că este bine și rău. Important să mai știm, răul ăla este spre bine, răul spre rău, bine spre bine și bine spre rău. Poți să distrugi o civilizație de oameni cu totul, făcându-le numai bine. Bine, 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 bine și la un moment dat o să trezească într-un rău imens. Și nu știi cum o să-l rezolvi vreodată, pentru că au încălcat o sumedenie de alte legi care nu le-au văzut, nu le-au perceput. Legi ezoterice. Uite, de exemplu, orice om poate să pună o plantă, este? Poate să o udi, poate să o îngrijească, la fel. Dar poți planta aia fără să o uzi, sau dacă o uzi, o ud și tu și eu la fel, dar a mea totuși să crească mai bine decât a ta. Putem Cu face asta. siguranță, cu Cum? siguranță. Ce vom aplica? Vom aplica ceva nevăzut. Voi lăuda planta, voi vorbi cu ea frumos și să vezi că planta mea crește mai repede decât a ta. Dar tot, fără să adaug nimic în plus decât tu, amândoi lăudăm cu aceeași cantitate de apă în fiecare zi dimineață. Amândoi turnăm aceeași cantitate, tu la floarea ta, la a mea, dar a mea să moară. Putem? Putem, pentru că îi vor Sunt certa, îmi voi vărsa toți și nervii pe experimente ea. făcute în acest Ai sens. văzut? Și științific, Ikimoto, om de știință în Japonia, a demonstrat cum Masaru se Emoto, da. modifică, cum Masaru Emoto, cum se descompune, cum se restructurează moleculă de apă în dependență de sunet, în dependență de cuvânt, în dependență de zgomot și o mulțime de alte lucruri. Acum noi doar le descoperim și o să le descoperim din ce în ce mai mult, pentru că iera vărsătorului este iera duhovnicească, spunem așa, sau spirituală, adică iera care se va interesa. De ce cel mai mult? De partea nevăzută a lucrurilor, pentru că de astea văzute le-am studiat în toate felurile, le-am probat în toate felurile și uite, ne-am ajuns. Auzisem chiar mai altă ieri că știința a înaintat și că noi, uite, datorită științei și vaccinurilor și orice știință și cipurilor care au mai existat și mai există la animale și în cap, la om, mâine, pe mâine, să fie și pe locul, totul asta să ne facă viața noastră mai, nu e adevărat, mai frumoasă, adică mai ușoară. Noi observăm un lucru foarte interesant. Știința a evoluat? A evoluat, ei spun. Și eu sunt de acord. Materialele de construcție au evoluat? Au evoluat. Telefoanele au evoluat? Au evoluat. Ele devin din ce în ce mai inteligente și din ce în ce mai subțiri. Dar omul devine din ce în ce mai gras și din ce în ce mai prost și mai leneș și mai incapabil să studieze, pentru că de Păi, ce să studiezi când Google știe totul? știi cum Nu e, ne convine și...
trebuie să păstreze echilibru. Dacă ceva a evoluat, altceva trebuie să involueze, nu? Evident, nu există câștig fără de pierdere și nu există pierdere fără de câștig. Atunci când ne luăm un telefon, trebuie să știm ce avem de câștigat și ce o să avem de pierdut. Și le putem, dar putem face în așa fel încât numai să câștigăm, dar să nu pierdem. Nu. Nu o să pierzi asta, o să scapi din vedere a un element dincolo de șapte conștientizabile și pe care le poți ține. Și o să pierzi pe vectorul ăla, pe vectorul 14, unde tu nu te percepi. Nu-l poți ține în conștiință deodată. Nu există câștig fără pierdere, nu există bine fără de rău. Cu toate acestea, noi observăm că noi nu avem timp. Uite, asta e făcut ca să ne ușureze mie timpul. Nu, mașina de spălat, ca să nu stau eu acolo, să spăl, să spele ea. Televizorul, frigiderul, care iarăși ne ajută ca și cum să economisesc timp. Cu toate acestea, noi vedem că timp nu avem deloc. Mai mult decât viața noastră nu e mai fericită, viața noastră nu este mai bună, dimpotrivă apar boli care nu existau nici în trecut, acum apar, destul de sofisticate, destul de amestecate, așa, pe care științific, chiar dacă le pricepi mecanismul lor fizic, cum funcționează virusul, boala, sau nu înțelegem ce. Aspectele nevăzute. Uite, de exemplu, ginecologul, el vine și vede că fata are niște chestiuri. Trebuie să-i facem mai. Adică ce? Mecanic pe mecanic, adică fizic pe fizic, adică aia îți dăm niște pastile fizice și gata. Dar fata aia niciodată nu va înțelege de ce are chisturile respective, pentru că chisturile nu le are pentru că nu au băut tabletele alea înainte sau pastilele alea. Că trebuie să le bei înainte. Nu, nu de aia, pentru că are atitudine proastă. Aia e nevăzut deja. În plan nevăzut, adică are atitudine proastă față de sex, față de bărbat, urăște bărbatul, a avut bărbați pe care îi urăște, îi vorbește partenerii ei fiici de o noapte sau de o luni sau de ani, îi vorbește de rău. Se îmbolnăvește și doctorul nu o să-i spună asta niciodată, pentru că el nu l-a învățat ezoterica. Nu l-a văzut, nu l-a învățat să vadă ceea ce e în spatele lucrurilor. Și ceea ce e în spatele lucrurilor, nevăzutul, din cele nevăzute, toate cele văzute se fac. Și toate cele văzute, către cele nevăzute pe verticală, înapoi se întorc. Dacă ne uităm la axa respectivă, o să vedem lucruri foarte interesante. Uite creația. Uite axa verticală și uite axa orizontală, Y. X, fiind vector hormon și principiul cu caracteristici cu totul feminin. Iar aici, în sus. Ce? Y. Dacă o să ne uităm noi în partea asta pe plan material, putem să ne ducem până la marginea creației. Uite aici e marginea creației, așa, marginea creației. Aici deja mai departe nu putem să ne ducem pentru că aici este un băiețel care se numește nesferat, adică nu e în sferă, e dincolo de sferă, e cam așa. E lui lumea asta, îi aparține. Citiți mai atent Biblia, oamenii teologi care știu, degeaba știi foarte multă tehnologie, dacă nu știi teologie. Dar ca să pricepi cum funcționează lumea, îți trebuiește ambele lucruri, teo și tehno. Tehno e alu băiețelu, văzute, măsurabile, bombe, rachete, tancuri, nu știu ce. Toate celelalte arme sunt nevăzute. Nevăzute. Și acestea sunt al lui alt băiețel încolo, care putem să-l numim așa, nu știu cum se spune, așa, cu aripioare. Să zicem îngeri, arhanghel și restul, până la Dumnezeu mai e mult, mult, mult în sus de mers, te mănâncă sfințe. Dar uite, asta e marginea creației. Tot ce e material lui aparține. Ne spune și Biblia, ne spune tot restul. El poate stăpâni corpurile noastre fizice cu totul. Dar nu poate stăpâni ce? Părțile noastre nevăzute, adică mintea, atitudinea, starea interioară, credința, pe care nu e obligatoriu să o manifesti. Uite, crezi în Dumnezeu și nu spui nimic despre asta. Nu-ți faci niciun semn, nu trebuie să crezi cruci la gât, nu trebuie să faci nimic. Pentru că El te va pedepsi și la un moment dat dacă ai și o cruce la gât sau, înțelegi? Dar pot, tot asta, cu toate astea, nu poate nimeni să-ți iei credință. El nu poate îmbla la lucruri nevăzute. Dar realitatea este compusă din suma tuturor cunoștințelor sau științelor astea, suma, plus suma tuturor celor verticale. Asta se numește realitatea. Și astea împreună compun ce? Ceea ce se numește adevărul. Altfel aici o să avem adevăruri absolute, fiecare idiot cu adevărul lui. Aici o să avem adevăruri relative și la ei totul e relativ pentru că nu se vede. Totul e relativ. Dacă ne dai cu bâta în frunte, atunci deodată nu mai devine relativă. Treaba e foarte exactă.
Și aici vor fi adevărurile fundamentale, pe care le descoperim odată cu trecerea timpului și le numim fundamentale și stau la fundația sau la fundamentul oricărei științe. De aia când apuci să studiezi orice știință, inclusiv psihologia, primul lucru care îl faci, studiezi ce? Fundamentele psihologiei, fundamentele sociologiei, sunt fundamentele economiei și tot așa, fundamentele, ca să cunoști principiile și legile care stau la baza acelei știință sau la acea doctrine sau la acea ipoteză sau la acea teorie. Bun. Sper că m-a făcut cât de cât înțeles. Nu știu cât de bine am reușit. Eu zic că da, uite, putem să mergem mai departe cu privire la partea de întrebări. Spune la un moment dat cineva, dacă din elementul foc, prin comprimare, ia naștere aerul, iar apoi din elementul aer, prin comprimare, ia naștere apa, iar apoi din comprimare apei, ia naștere pământul, de ce în numerologie avem ordinea următoare? 1, focul, 2, apa, 3, aerul și 4, pământul. Cum să-mi reprezint această ordine în numerologie în combinație cu ordinea nașterii elementelor? E cineva care a făcut cursul de numerologie. Întrebare foarte așa și abstractă și cum să ne reprezentăm. Ideea este, ca să înțelegeți, este următoarea. Unul și același cuvânt are semnificații diferite în dependență de, odată, de structura informațională la care el se utilizează. Uite, de exemplu, când femeile spun te iubesc, înseamnă altceva decât spun bărbații te iubesc, nu? Și în general, când femeile vorbesc și un bărbat ascultă, el prostul crede că el o înțeles ce vorbesc femeile. Nu, ele folosesc aceleași cuvinte pe care tu le înțelegi, dar în spatele acelor cuvinte, ele ascund cu totul alte semnificații, subînțelesuri și tot așa. Numai ele, femeile, între ele se înțeleg. Câteodată am văzut chiar real cum două femei, efectiv psihologic, își băteau joc de cel bărbat folosind cuvintele limbii române și el nu percepea că femeile două își băteau joc de el. Știți asta, nu? Adică tu, e de acord, Alexandra Costa? Că voi vorbiți în termeni românești, dar aveți alte sensuri în spatele celor cuvinte. Bun, eu am o vorbă, vorbim la fel, dar înțelegem diferit. Evident, când două femei vorbesc, dracu stă în spate și învață. Așa se mai spune, știi, în trecut. Nu eu am spus chestia asta, deci pietrele în altă direcție. Eu doar am repetat. Și prin repetare n-am făcut decât transmit mai departe valorile culturale ale neamului. Probabil neamul nu era chiar așa de prost. Poate eu greșesc, dar dacă neamul 100 de ani spunea chestia asta, că atunci când două femei vorbesc așa, dracu stă în spate și învață de la ele, probabil știau ei ceva. Apropo, și aici e foarte mult ezoterică. Când se folosește cuvântul în astrologie, el are anumite semnificații. Când se folosește acel cuvânt în fizică, poate să aibă altă semnificație sau alte raporturi de forță sau de asta. Odată, când m-a spus când apa prin compresiune sau cum? Ideea era că dacă cumva se formează aceste elemente, aceste patru elemente în natură se formează într-un fel anume, de ce în numerologie nu e aceeași ordine? Asta e esența întrebării. Nu e aceeași ordine ca în natură, cum ar veni? Pentru că în numerologie noi avem de a face cu un produs gata, finit. Uite, îl vezi, un om, structură matricială, ca și uite asta, uite un om, să spunem că ăsta e om, ăsta e alt om. Am structuri matriciale diferite, componente. Și ordinea elementelor în matriță nu este ordinea în care ele în universul ăsta au apărut. Prima dată au apărut nimic cu ceea ce spunem noi. Zero. Apoi din zero, din nimic, din eter, din ce vreți voi mai departe, din alea toate restul s-au produs, s-au făcut, dar nu oricum. Pentru că chiar și înainte de a apare, este au apărut cuvântul, adică informația. Și fiecare informație are nevoie de o anumită cantitate de energie ca să se întruchipeze într-o formă sau alta. Adică informația. Uite, informația așa astrală, elefantul ca idee. Dar pe urmă elefantul ăsta ca idee trebuie să materializeze. Și pentru asta are nevoie de o anumită, ce? De o anumită informație deja o avem. Care celulă cu cale, cum trebuie să fie celulele hepatice, câte trebuie să fie, cât de mare trebuie să fie ficat, toată informația asta avem ca un proiect. Ca un proiect de casă avem. Dar acum ne trebuie cărămizile, cineva trebuie să le urce, cineva trebuie să le așeze. Pentru asta e nevoie de o anumită perioadă de timp și de ce? De multă energie. Și acea energie trebuie să se consume exact acolo, nu în altă parte. În natură nu există să se fure sau să nu știu ce, să mai ducem pe acasă. Să construiești numai acolo, să consumă o anumită perioadă de timp pentru a se întruchipa. E foarte important asta, timp. Și se execută lucrarea în conformitate totală cu
cu proiectul central sau proiectul de bază sau cu proiectul, spunem. Dacă cumva din diferite motive, obiective, totdeauna sunt obiective, se produce o eroare de construcție, atunci acel copil, animal, iese cu ce? Malformații, cu mână în plus sau mână în altă parte sau ce știu eu de felul ăsta, pentru că s-a produs o eroare, o abatere de la proiectul, de la schița centrală sau de la proiectul din fabrică, să spunem așa. De aia, ordinea în structura matricială umană nu e ordinea în care ele au apărut și nici nu trebuie să fie. Ok. Bun. O altă întrebare. Dacă partea nevăzută, ezoterică, are o identitate și o conștiință, noi avem un rol în existența ei? Cum adică ea are o conștiință și un... Nu știu. Nu, lumea. Legea este lege, este un câmp, spunem așa, în spațiu, care așa se numește legii. Lege, o ierarhie, un cer, cum se spune în Biblie sau în alte tradiții, un cer. Cerul ăla, nu, în cerul ăla, nu locuiește nimeni. Adică el e gol. Nu e foarte cum mare, nu e foarte... Dar el e gol. El e plin numai de legi. Dar legile, așa se numește, legii. Dar legile respective nu se le găsesc acolo sub formă de buchi sau texte sau ceva, că sunt imateriale, ele există doar. Și din câmpul ăla sau din cerul ăla se verifică și se controlează în permanență, în orice secundă, de la atom, sub atom, ce o mai fi, până la soare, până la tot sistem, până de la centru, de la sursa centrală până la marginea creației, se verifică în fiecare secundă împlinirea întocmai precisă și exactă, adică sfântă, a legilor. A legilor. A căror legi? Legilor creației, legilor care stau în spatele a tot ce este vizibil și materializat deja. Sau întruchipat. Și tot ceea ce are chip, dar încet, se spunem așa, pierde chipul, se dematerializează, putrezește, ce știu eu, de felul ăsta, toată informația se întoarce înapoi la proiectul principal, se verifică tot timpul cu asta. Iar materia se descompune în elemente din care inițial au fost făcute. În pământ, să spunem așa, nimic. Așa și omul. Din pământ ai fost scos, în pământul este dus și se transformă în pământ. Cenușă din tine o să leagă. Praf. Adică oasele sunt cele care putrezesc cel mai mult timp, nu întâmplător gândit chestia asta, pentru că ele sunt oase. De aici copii oasă, evlavii oasă și multe alte oase. Adică fire puternică care trebuie să stai la bază, adică stâlp. Dar și ele la un moment dat putrezesc. Iar energia se întoarce la sursa centrală de unde a venit. O, de exemplu, când ardem copacul, noi ce facem? Toate elementele, apa se duce la apă, aerul se duce la aer, pământul rămâne cenușă, atâta pământ era în el. Și ce este? Toate elementele se duc unde? La sursele lor din care au provenit. Adică lemnul ăla degajă cam atâta căldură cât o acumulat el în timpul vieții lui, uite bucata asta de lemn, de la soare, ca să crească așa. Dacă era esență tare, atunci el acumulează foarte multă, foarte multă cantitate de soare, pentru că crește încet. Dacă e lemn de ăsta apos, cum ar fi bradul, atunci el e atât de mare, are foarte multă apă în el, energie solară. Nu, de aia când îl dăm la foc, el nu prea produce multă, multă căldură. Pentru că atât o acumulat, atât o degajă înapoi, mai mult de atât n-are de unde. Energia aduce înapoi la sursa centrală, la soare, cum ar fi, și din el se transformă toate în elementele comune. Nimic nu se pierde în univers. În economia cerurilor, nimic niciodată nu se pierde. Din punctul ăsta de vedere, putem spune așa că Universul, Creatorul, dacă vreți, este cel mai tare posibil vreodată om de afaceri. Niciodată nu-și pierde din vedere interesul și niciodată nu pierde. Totdeauna câștigă, chiar și atunci când pierde, să spunem, pierderea la el se transformă automat într-un câștig. Da, foarte bun afacerist. Evident. Totul, nimic nu se pierde, totul se transformă. Evident, numai că el lucrează înțelegând și lucrând deodată cu două lumi, adică cu cele văzute și cu cele nevăzute și le face să fie independente. Noi alergăm numai după bani,
fără să înțelegem ce puteri se ascund în spatele banului, ce energii, poate chiar ce duhuri, poate chiar ce demoni. Că dacă ai ști, probabil nici n-ai mai trebui să faci nu știu ce muncă, te înțelege cu demonia să-ți dai bani și tu să le dai lor altceva. Cam tot același lucru care oricum o să-l dai, dar fără știre. Sufletul de obicei se cere, nu? Să zicem cât sufletul, să zicem că sănătatea copilului tău, câți oameni au fost care când au ajuns undeva, au divorțat, copilul a pățit nu știu ce, unii și-au dorit din răsputere să ajungă judecători, au ajuns copiilor, uite ce fac. Știi? Parcă deja e o regulă. Copilul judecătoarei, copilul judecătorului, copilul nu știu cum, deja prin România, știi? Adică nu există în univers să primești ceva și să nu plătești. Totul se plătește. Dar poți plăti cu ani, poți plăti poți plăti cu suferință, poți plăti cu sănătate, poți plăti cu bani. Bine ar fi să plătim cu bani. Că atunci, uite, eu am îmbătrânit datorită unor greșeli de ale mele. Bun. Cât să-i plătesc lui Dumnezeu ca să-mi elimine greșeala respectivă și să mă întorc înapoi. De aceea vedem clar, banii nu reprezintă timpul, deși se spune money is time, time is money. Nu e adevărat. Cum adică banii, timpul să fie bani? Atunci spuneți-mi câți bani trebuie să vă dau ca să-mi dați 17 ani înapoi. Și să vedeți că nu puteți. Că vă luptați degeaba, dar toți repetă ca papagalii așa cum. Bani, timpul este bani, timpul sunt bani. Or fi. Strict aici. La nivelul ăsta material. Dar tu uiți că lumea e compusă din suma tuturor vectorilor de influență, a orizontale, adică a factorilor dependenți și suma tuturor vectorilor independenți. Invizibil, incoruptibil, inamuabil, nu știu cum mai vreți acolo, veșnici. Aici totul se moare. Carul fură, focul arde, hoții fură, apa inundă, totul. Dar aici niciodată nimic nu se pierde. Chiar dacă aici s-a distrus, acolo nu se pierde. E ca și cum, uite, eu sunt Dumnezeu, la mine pe masă, uite, este proiectul căsei, a unei civilizații, uite proiectul ăsta, cu lux de amănunt, e desenat cum trebuie să fie. Pe pământ s-a întâmplat ceva și oamenii s-au autodistrus, chiar pe ei, ca și corp fizic s-au distrus, s-au dispărut, dar la mine pe masă proiectul rămâne oricând al omului și pot pe baza proiectului respectiv să reconstruiesc omul oricând. Apropo, pe fiecare dintre voi vă pot reconstrui oricând, pentru că am schițele sau cum spune, proiectul de construcție, proiectul de execuție a fiecăruia dintre voi. Și voi chiar dacă ați murit, eu vă pot reproduce din nou. Adică mare șmecherie să dau odată un ordin, cum ar fi ca celulele, cam atomii se organizează într-un fel și i-a apărut din nou încă o dată. Din perspectiva asta, învierea morților nu este așa chiar foarte, spunem așa, fantasmagoric. Știi? Nu-i SF. Nu, adică chiar așa se fie. Este fie pentru conștiința aia care nu poate cuprinde lucrurile astea mai departe. Dar pentru chiar și oameni de știință cu care am vorbit, și apropo, un om de știință autentic, el la care orice îi spune, el se va uita și să spune, domnule, e posibil, nu știu în care condiții exact, dar asta e posibil. Totul este posibil. Dacă întâlnești un om de știință care îi spui ceva și spune, domnule, așa, Anatol, termină prostile, așa ceva nu e posibil, așa ceva nu există, pentru că nu există, pentru că nu vreau, pentru că n-am învățat la facultate, pentru că nu știu ce, pentru că nu știu ce. El nu e om de știință, el e om de pe lângă știință. E ca și știi, unde lucrezi? La teatru. Dar ce ești? Macaragiu, adică mă, ridic cortina și o cobor. A, am înțeles. Da, tu lucrezi în teatru. Bine. Asta nu înseamnă că ești actor. Dacă, Anatol, dacă noi spunem, avem lumea văzută, avem lumea nevăzută și aici vorbim tot de Trinitate, lumea dintre cele două ar putea fi numită și lumea socială? Nu. Este lumea văzută întruchipată, lumea neîntruchipată și invizibilă cu totul și lumea intermediară, lumea, să spunem așa, fantomelor. Uite, vedeți? Fantomele. Ați văzut vreodată cineva vreo fantomă? Unii o spun că au văzut, dar n-au văzut. Numai așa, ca să fie importanți sau interesanți. Și când ai vrut să fii interesant, asta, dar asta nu e așa de important, atunci ai chiar dracului lângă tine și deja o să te fac, el o să te ajute, să devii și mai interesant, că taman îi servești interesului lui. Și el e interesat ca să te păcălească, ca să te ispitească, ca să te ducă treptat, treptat în eroare și încet, încet o să-ți pierzi și, cum se spune, sufletul. Cu ocazia asta cunosc mulți oameni care în timpul vieții, alergând după ceva material, și-au pierdut sufletul. Și cunosc foarte mulți oameni care alergând după ceva spiritual, și-au pierdut corpul, nu sufletul. Au murit de foame pe munte în meditația lui acolo și-au pierdut corpul. Adică atât de tare s-au dus înspre spirit încât corpul nu a rămas prea ne îngrijit aici.
cum ar fi spus, adică detașat așa, și corpul murit. El s-a ocupat de spiritualitate atât de tare încât și-a pierdut corpul. Asta se întâmplă când pe verticală. De aia nici nu le dă voie la bărbați să se spiritualizeze foarte, foarte, foarte mult, pentru că e una, două ori părăsit civilizația asta, așa cum a mai fost nu o singură dată în trecut. Și pentru că să nu spiritualizeze foarte, bărbatul foarte mult, atunci fiecare bărbat trebuie să aibă lângă el o femeie. De ce? Că îl ține pe picioarele pe pământ, aici, în lumea materială. Și de sarcini. Mai vrea o geantă, mai tai o pădure că mai vrea o casă, mai omoară niște animale care au niște blănuri, mai bate, penetrează pământul, mă scoate ceva de pe aici, că am nevoie de petrochimie, nu știu ce, celofane, fel de fel de lucruri, mai cucerește țara aia pentru că am nevoie de diamante care le ai acolo și uite, aici lumea femeiei, să spunem așa. Țineți minte, în Biblie, el cu cine vorbi prima dată? Cu uite asta, cu lumea femeie. Acum nu mă refer strict la femeie, deși nu o exclud. Vorbesc de principiul feminin, de atributare la principiul feminin, e femeia, evident, și principiul tributar. Fiica pământului sau fiica naturii și fiul cerului, Cătălina și Luceafărul. Citiți mai atent la Uite, Eminescu, că el știa ceva acolo. ezoterică și acolo. E foarte mult ezoteric în Luceafărul. Dacă știi să citești, să vezi și să subînțelegi în spate. Dacă doar citești și vezi niște mișcări strict în lumea materială, adică el coboară, se întâlnește, se o ia în brațe și la asta te fixezi, atunci n-ai înțeles nimic din Luceafărul, deși Eminescu era mare ezoterist. Da, uite o altă întrebare. Se mai aplică principiul Yin și Yang pe planeta noastră? Dacă l-ar înceta măcar o secundă să aplice, Am fi atunci beliți, toate cum zici, lucrurile nu? care le știți voi ca formă și-ar pierde formele, inclusiv și noi. Adică deodată am devenit așa un fel de gelatină și am cad de jos ca un fel de baligă, așa, și de acolo ne-am uitat cu ochii așa, dacă el funcționa așa, ca un fel de meduză am devenit așa, un fel de gelatină. Cum să nu se păstreze? O fracțiune de secundă să amâne principiul Yin și Yang sau interacțiunea dintre contrarii, nu lupta binelui și rălui, ci interacțiunea dintre contrarii. Pe o secundă numai, fracțiune de secundă dacă s-ar pierde, inclusiv și planeta noastră din o baligă, așa și uite, trăiți și voi așa, stai, gândește-te și cum ai fi ca o baligă și ai avea niște ochi care se uită la cer. Dar eu Da. cred că și aia s-ar topi așa cumva, că și ochiul, ca să rămână ochi, trebuie să aibă în el, rotund, adică să aibă, trebuie să păstreze în el încă principiul Yin și Yang, cinci ani, sau principiul dilatator și în același timp și principiul care? Comprimator, adică centriped și centrifug. Și pentru că forța centripetă este doar atât de puternică și mai mult de atât nu poate face, aici se opresc forțele centrifugi. Și de aia, că dacă forța centripetă ar fi mare, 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 mare și fără de oprit, atunci ochii ori crește în capul nostru, ori ieși din capul nostru și ar deveni cât planeta de mare. Ar fi toată planeta așa. Cum? Pentru că nu s-ar opri. Pentru că forța centripetă s-ar duce, ca să nu se ducă mai departe, apare forța centrifugă. Feminină, adică care spune gata, până aici, te-ai extins, ai cucerit, ai făcut tu mare, dar până aici, mai departe, nu, când ce facem? Rupim legăturile sau rupim echilibru sau armonia construcției generale. Și ochiul interesat, nu ca omul să crească el, chiar dacă se face atâta, își cunoaște măsura și își păstrează Să nu acolo, pentru încalce că să nu încalci binele întregului. Dar proiectul, omul nu face asta. nu? Să nu strice proiectul și nu se abate de la proiectul divin inițial, adică al construcției inițiale. Proiectul de execuție, proiectul de întreținere, ca la orice, uitați, întrebați cu orice arhitect și îl știe că există mai multe proiecte. Proiectul inițial, proiectul de construcție, de execuție, proiectul de întreținere, proiectul de... Câte, mai sunt mai multe proiecte pentru aceeași clădire. Așa și omul. Dar noi, în viața de zi cu zi, uităm că noi, pe glob, ca țară, de exemplu, ca țară suntem un organism în totalitate. Și dacă unul dintre noi, să zicem, că ca ochiul înceapă să crească, el așa, să crească, e miliardar și nu mai poate opri, atunci ce o să întâmple? Cum o să fie? Gândiți-vă, noi suntem ca țară un organism. Și a început ochiul să ducă, uite așa, să ducă, un grup de oameni, să duc, să duc, să duc, să duc, ce fel de distrofic de țară o să fim asta?
Încet, încet mai ieși o mână, se dezvoltă așa până nu știu cum, picioarele au rămas micuțe, burta se dezvoltă nu știu cât. Și în ce ne transformăm noi ca țară? Într-un handicap, într-o așa hidoasă, într-o fel de ființă hidoasă, ca țară, ca țară, înțelegi? Tu te uiți la țară și vezi așa o ființă, așa nu înțelegi, și caracateță, ce e asta așa hidoasă. Pentru că toate s-au dezvoltat fără de măsură. Minciună fără de măsură, curvă săreală fără de măsură, păcăleală fără de minciună, trădări fără de măsură, toate fără de măsură, lingușeală fără de măsură, servilism fără de măsură. Și atunci toate așa au căpătat o formă când te uiți dintr-o parte, uite, te uiți așa, ce asta, românica, și ce ca ființă, descrie-o, ce leu, tigru, nu poți, că e ceva așa, nu înțelegi. Nedefinit. Definit oricum poți să o definești, cumva. Măcar sub aspectul funcțiilor, sarcinilor, funcțiilor și restul. Dar totuși, o țară este armonioasă când ea ca și omul, ochii sunt la locul ei. Poliția își face treaba ca poliție, doctorii își fac treaba de doctori, adică de celule T sau celule marker, așa, care îmblă prin corp. Ăștia își fac funcția de imunitate, păzesc corpul țării de tot felul de și paraziți din afară, tot felul de influență, tot felul de spioni, tot felul de microbi, tot felul de... care pot interveni în țară cu scopuri diferite. Ca să ce? Ca să distorsioneze mentalitatea tinerilor, ca să-i învețe prostii, ca să-i învețe la droguri și la nu știu ce altceva. Și uite, sistemul imunitar al țării nu a fost de veche. Nu i-am descoperit, i-am lăsat. Acum ne plângem că avem copii drogați prin școli. Păi, dar ce-a făcut sistemul imunitar al țării? A, păi că cu democrație nu merge cu democrație. Pentru că dacă o să ne uităm în corpul nostru, adică merge cu democrație, dar nu așa înțeleasă. Dacă ne uităm în corpul nostru, să vedem că în unii locuri este democrație, pe anumite nivele, dar pe alte nivele dictatură pură. Da, uite o întrebare importantă. E posibil ca prin menționarea Apocalipsei și a Antihristului de mai bine de 2000 de ani la slujbele din biserici să materializeze această posibilitate prin legea mentalismului? Prin legea mentalismului? Uite, cineva a folosit termenul, dar acum să-mi spună ce înțelege el prin legea mentalismului și în general dacă legea asta există undeva vreodată și cum ea funcționează. Vezi? Deci... Uite, recomandare, nu folosiți termeni, noțiuni pe care nu știți de la cap la coadă. Odată că vă faceți de râs, doi, vă faceți un foarte mare rău propriului vostru subconștient. Subconștientul nu pricepe care lucrurile sunt valabile și care sunt adevărate, care nu. El e de bune și pe ele adevărate și pe ele minciuni și pe ele imaginare și creează o construcție, așa spunem, o ciorbă pe care nu poți niciodată nimeni mânca. Adică trebuie să folosim termenii exact, preciși, sfinți. La început a fost cuvântul. Da, dacă de des folosim un anumit cuvânt, de exemplu, înjurăm, atunci când a spus că înjur, chiar asta fac. Uite, eu, uite, privit de sus. Hai să spunem așa, cumva privit de sus. Eu, în fiecare moment al vieții mele, eu eman unde, în jurul meu, tot timpul pe o formă așa radială. Unde electromagnetice, mentale, psihice, emoționale, nu contează. Așa, ele au o anumită polaritate și o anumită cromatică, sunt o anumită benefică. Dar în momentul când eu încep a înjura, atunci eu fac în jurul meu un câmp destul de dens. De aia se numește a înjura. Ce am făcut? M-am înconjurat. De ce? De o structură energetică impenetrabilă, impermeabilă și opacă. Din punctul ăsta de vedere, eu pe urmă mai departe când mă uit încolo, nu mai văd realitatea cum este, ci o văd ca prin, știi, blurată, foarte mult blurată, nu o văd bine. Dar nici oamenii deci când dau să mă vadă pe mine, nu le place de mine pentru că încep aș da seama că eu sunt înconjurat de ceva și acel ceva este mâlos, este întunecat și greu. Și din punctul ăsta de vedere, ce fac oamenii treptat mă izolează. De-aia nimeni nu-i place un om care vine la noi la chef și foarte mult înjură sau folosește cuvinte spurcate, cum spunem, la fiecare pas. O venit odată, am văzut, ne-am distrat, ne-a fost oarecum să le facem observații, să-i dăm peste nas, cum ar fi, că e nou venit, dar a doua oară nici când mai vine pe acolo. De ce? Pentru că folosește la fiecare pas cuvinte spurcate.
cuvinte murdare, spunem așa, cuvinte grele, cuvinte urâte. Și atunci nu prea îl invită lumea, pentru că el însuși tocmai s-a înconjurat. Apoi se va întreba, dar ceau ăștia, cum e de nu mai cheamă? Păi nu mai cheamă pentru că e spurcat la gură. Adică imani în jurul tău, tot timpul un câmp de torsiune. Cuvintele creează, cuvintele ucid, cuvintele vindecă, cuvintele pot să purifice mediul înconjurător. Cuvintele pot să satanizeze mediul înconjurător cu totul. Nu te gândiți, ce se întâmplă dacă în mediul înconjurător, uite aici, cântă melodii, de exemplu, ambientale, așa știi, care te gândi undeva la o meditație, la nu știu ce fel. Ce se întâmplă dacă cântă o doină? Ce se întâmplă dacă cântă marșuri? Și ce se întâmplă dacă cântă ceva rock de la metal, greu, știi? Gitara, ce se întâmplă atunci? Cam cum devine mediul înconjurător? Dar voi știți deja și vă s-a spus și vă s-a arătat că sunetul, cuvântul poate să modeleze structura moleculară a apei. Noi suntem 80% din apă. Cam ce se întâmplă cu apa din noi când tu asculti tipul ăsta de muzică? Apoi te uimești când la un moment dat începi să ce? Îți plac asta, adun tot felul de postere pe pereți cu tot felul de, așa spunem, oameni, tot felul de sânge, tot felul de simboluri negre, tot timpul de chestii, ținte, geci, cu nu știu ce fel de nebunii de alea, știi? Apoi peste un timp care începi să nu-ți dai seama de ce, parcă te urmărește cineva, începi să ai gânduri negre, nu-ți mai place lumea, parcă vrei să omori pe cineva, parcă vrei să te răzbuni pe cineva. Apoi la un moment dat chiar se întâmplă. Dar de ce asta? De aia că ai ascultat muzică. Și capacitatea ta de rezistență la tipul ăsta de muzică a fost slăbită. Nu erai destul de capabil, de rezistent la astfel de muzică. Și ea te-a influențat foarte mult. Și ce o să întâmple când tu asculti, de exemplu, doine, de exemplu, sau muzică, nu știu de care, care, știi așa, te unge pe suflet. Cineva poate spune, da, pe mine mă unge și rocul pe suflet. E adevărat că din moment ce ești băiatul în zona aia, știi cum, adică sunt, uite, ca și în lume, sunt bacterii care se hrănesc cu ceva dulce și alcalin, și asta e mediul lor și trăiesc foarte bine acolo. Și între timp celula asta a produs o serie întreagă, sau bacteria asta, o serie întreagă de mutații în ea datorită tot felul de factori și acum au ajuns să se hrănească și să-i placă și să trăiască din mediu acid, toxic, dar e acolo să se simte bine. Dar inițial e acolo, a fost o celulă, o moleculă sau cum să numim, o bacterie născută și creată pentru a trăi într-un mediu de care? Alcalin. Dar treptat eu ajuns să fie, să trăiască și să-i placă, să trăiască într-un mediu toxic. Apoi crapă la un moment dat, se îmbolnăvește, ori face o prostie, ori duce în pușcărie, ori este izolată cu tot, într-o pușcărie, cum vrei. Și întreabă, dar de ce mie asta mi s-a întâmplat? Pentru că ești tot timpul influențat de un mediu, este o lege specială, ezoterică, care ne arată nouă cum omul, adică ne vorbește acea lege despre influențele mediului. Tu nu ești numai ceea ce se întâmplă în interiorul tău și ce creezi tu în interiorul tău, prin ceea ce îți permiți sau accepți, ci și toate factorii care sunt în același timp în jurul tău, cald, rece, frig, oameni frumoși, oameni urâți, zgomote, nu știu de care, sau sunete plăcute, sau tot felul de astfel de lucruri. Eu le propun ascultătorilor un exercițiu simplu, apropo de cuvinte și de energia cuvintelor, să aleagă așa 10 cuvinte din astea, război, ură, și să le zică câteva minute, să vadă cum se simt, și apoi să ia alte 10 cuvinte care, nu știu, iubire, bucurie, fericire, și să le repete iarăși, nu știu, câteva minute și să vadă cum se simt. Adică ca să vadă pe pielea lor cum anume poate influența forța aceasta a cuvântului și energia cuvântului. Păi, sate simplu, vor nimeri automat sub o anumită lege, iarăși și psihologică și, dacă vreți, ezoterică, care se numește, spune în felul următor, legea extensiunii vieții mentale. Adică dezvoltarea vieții mentale este proporțională cu distanța existentă între trebuință și mijloacele de a le satisface. Dacă pentru tine nu există o nevoie de a satisface bucuria în tine sau așa, atunci viața mentală se va extinde într-o anumită direcție. Acolo, în anume în acea direcție în care tu crezi că acolo sunt obiectele sau subiectele satisfacțiilor tale. Așa. Și încet, încet vine meri sub o altă lege care se va spune legea reproducerii asemănătorului.
Adică orice trebuință tinde să repete conduita ce a reușit înainte într-o împrejurare similară. Înțelegeți cum? Adică reproducem ce? Asemănător. Orice trebuință, oricare ar fi, nu ne spune care, ci pur și simplu orice trebuință, conștientă, inconștientă, obiectivă, subiectivă, nu contează. De lucruri materiale, de lucruri imateriale, orice trebuință tinde să repete conduita, acea conduită care a dus la un rezultat pozitiv în trecut. Într-o împrejurare similară, omul ce va face? Va reproduce asemănătorul. Și atunci, uite, legea asta poate fi aplicată asupra întregii populații. Îi facem pe ei, pentru că omul, alte lege spune, omul poate să încadreze în viața lui sau să permită în viața lui lucruri incredibile. Chiar și în dauna lui, incredibile și le poate asimila. Nu va opune rezistență și încă le va susține, le va promova, exact, le va accepta. Le va promova. Important este ca acele modificări să nu se producă într-o singură zi. Ca să aibă să aici fie... Aici fereastra Overton, probabil te referi la... Și asta e despre a duce pe fereastră dintr-o lume a imposibilului lucrurile în lume. Asta și să le facem posibile. Adică, uite, canibalismul nu e posibil, dar noi putem pe fereastra Overton să-l aducem să devină posibil, normal, și chiar cine nu este canibal, nu este om normal, adică este ceva nu în regulă cu el. Preistoric, fosilă, înstărit, învechit, de la prost. Noi, astăzi moderni, noi suntem canibali. Nu mi se pare normal așa să fim. Dacă eu am iubit-o pe soția mea, de ce să nu o mănânc? De ce să o arunc în pământ? Vreau să o mănânc, să fie veșnic cu mine și să vor găsi. Oamenii, oricine poate să citească puțin despre teoria ferestrei Overton, cum poate ea fi deschisă, închisă de câte ori, până când un lucru incredibil devine posibil și chiar normal. Și așa putem influența civilizații întregi. Dar vorbim aici despre legea pendulului. Adică, uite, chiar spune fel, cu cât mai mult civilizația sau un om îi permitem sau îl împingem într-o direcție, cu atât mai mult el se va duce singur în ceilalte direcții. Cu cât mai mult la știință, cu atât mai mult și suferință. De-aia spune, cu cât mai multă știință are omul, cu atât mai multă suferință. Dar de ce se va întâmpla? Pentru că pendulul se duce numai într-o singură direcție, adică numai încoace pe orizontal. Și cu cât mai multă știință, cu atât o să ajungi la marginea creației și o să dai seama că toată știința ta, de fapt, nu știi nimic. În același timp mai trebuiește un pendul care se miște totdeauna pe vertical, adică sus, jos, sus, jos. Una desemnează amplitudinea, cealaltă desemnează ce? Lungimea de undă, pasul, cum ar fi, direcția de urmă. Dar amplitudinea e altceva, de aia noi trebuie să ne înălțăm, adică să ne creștem amplitudinile, rămânând la același nivel de vibrații. Nu vă schimbați, uite alții, tot la fiecare, ne schimbăm vibrațiile, trebuie să ne creștem vibrațiile. Astea sunt niște noțiuni fără de sens, ele nu există așa ceva, nici în fizică, nici nicăieri. Sunt noțiuni fără de sens. Dacă cei care cred că ei se ocupă de partea spirituală, prin asta înțeleg, vibrațiile, ne creștem vibrațiile, înțeleg, numai ei știu ce, atunci asta e treaba lor, dar în general lucrurile astea sunt fără de sens. Noi trebuie să creștem ceva, într-adevăr, înălțarea, în termeni teologici sau adică vibrația, oscilația, trebuie să fie aceeași, uite, asta este oscilația, adică, nu știu, oscilația se măsoară în herz, adică 50 de bătăi pe minut sau 50 de frecvență și 50 de frecvență pe minut, adică pe minut de 50 de ori face unda asta așa. Așa trebuie să rămână, că dacă o modificăm, ficatul bubuie să strică ceva în el. Fiecare organ are o anumită, spunem așa, frecvență. Inima noastră se zbate cu o anumită frecvență. Într-un anumit caz, 70 de bătăi pe minut, 73, 77. În alte situații, depinde de om și de alte contexte interioare și exterioare, poate să bată 140 de bătăi pe minut, asta este frecvența. Dar degeaba iar este frecvența asta dacă amplitudinea e așa, și ea trebuie să aibă aceeași frecvență, dar să facă așa, tuc-tuc, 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 tuc-tuc. Că dacă faci așa, ești în comă, caz jos.
n-ai presiunea arterială, caz, leșin. Și atunci nu trebuie să-i crești în ce? La aceeași, trebuie să-i crești în amplitudinea, aceeași frecvență, dar amplitudinea să-i o creștem, amplitudinea. Adică să ne înălțăm. Nu să facem lucrurile mai des. De creștem frecvența, asta înseamnă să facem mai repede. Viteza omoară. Nu mai repede trebuie să facem lucrurile, ci mai înalt, cu amploare mai mare. Atunci când gândim, nu facem, gândim așa, papa, caca, pipisesc, caca, papa, repede, repede, și mai mult, și mai mult, repede, repede. Nu, trebuie să gândim, caca, papa, pipisesc, până în cerul și înapoi, cuprind valorile astea, noțiuni multe. Și subînțeleagă o serie întreagă de efecte, de fenomene, interdependente, nu așa, repede, mult, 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 mult să facem. Creștem vibrația. Creșteți-vă vibrația, să vedem unde o să ajungeți. Vă dați seama ce faceți. Iată, Doamne, că nu știu ce vorbesc, nici nu știu ce. Chiar dacă ați vrea să o faci, chiar vreau să văd cum o să-ți crești tu frecvențele sau cum o să-ți crești tu vibrațiile. Vreau să văd cum o să-ți crești tu. Cum măsurăm? Eu pot să găsesc instrumente materiale să văd, ți-ai crescut, ți-ai vibrațiile sau nu ți-au crescut. Dar nu știu dacă o să crească și ce o să ajungi. Poți să crești vibrațiile la un nivel atât de mare încât din exterior, de exemplu, sau din interior, încât să producă combustie spontană. Adică niște organe sunt așa o vibrație de rapidă și de înaltă încât e ca și cum ai pune ficatul în microunde. În jumătate de minută se încălzește, iese tot lichidul din el, după care începe să bubuie și iese fum din el. Sau inclusiv din creier. Ți-ai crescut vibrațiile, dar cine n-aibă te-o pus? Tu știi ce faci? Am mai întâlnit și știm în istoria noastră a românilor oameni care la autopsie s-au dovedit că capul n-avea nimic pe din afară, moartea părea naturală, dar când au desfăcut cutia craniană, creierul era totul prăjulit acolo, transformat totul în cenușă. Autocombustie se numește. Deci, nu apucați să vorbiți cel mai bine. Uite, pentru mulți o să pară acum, știi, arogant. Uite, bă, ăsta, ne crede pe toți proști. Nu vă cred, dar puteți să vă simțiți, pentru că însăși demonstrați prin terminologia care o folosiți că nu știți ce spuneți. Frecvență, să ne creștem frecvență, să ne creștem nu știu ce acolo. Domnule, stați puțin, învățați puțin electromecanică, simplu de tot și o să vă dați seama că ceea ce vorbiți în general, știi, e ca și copilul. Copilul vorbește cu atâta nonșalanță că l-a adus barza pentru că el săracul nu știe. Și noi nu ne supărăm pe el și nici eu nu mă supăr pe unii când așa vorbesc, că-s copii și nu știu ce vorbesc, lasă că e bine așa. O să vină timpul când o să înțeleagă el cum a ajuns pe lumea respectivă. O să aibă înainte de asta o dezamăgire. A, deci nu barza am adus și eu, a, ok, și cum am părut eu, așa, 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 știință, fi bine, a, bun, ia să... Bun. Dar voi sunteți oameni maturi și bănuiesc că dacă începeți să vorbiți despre creșterea vibrațiilor, frecvențelor și nu știu ce pe acolo, înseamnă că trebuie să aveți cunoaștere în direcția asta. Nu doar vorbim, și chiar dacă vorbiți, cineva s-o apucat să-ți crească frecvențele. Că dacă asta e ușor, ne creștem frecvențele. Hai, da, uite, hai să ne creștem frecvențele. Trebuie să ne creștem vibrațiile pentru că nu se mai poate. Trebuie să ce? O ardem cu iubirea. Ok, cum? Ce facem? Uite, eu vreau să o ardem cu iubirea ca să fie pace, ca să fie bine, ca să nu fie rău. Mâine dimineață mă trezesc. Ce trebuie să fac? Spuneți-mi exact. Ca să fie cu iubirea, ca să fie bine, uite, să răspândim iubirea. Ce trebuie să fac de dimineață? Concret. Nu așa, trebuie să crești vibrația. Păi mi-am crescut-o. Poți verifica că am crescut-o sau nu? Adică cei nevăzut, nevăzut să rămână și are legile ei, nu le putem spruca așa și universul nu o să schimbe pentru că noi avem fiță și hachiță. Știți de ce? Pentru că universul în care trăim nu e despre cum ne-l imaginăm noi pe el, inclusiv pe Dumnezeu, pe Creator, Sursa Centrală sau cum vreți voi să numiți. Scriptul sau Scriptura. Calculatorul trăiesc după niște scripturi, dar noi trăim după niște scripturi. Vă place asta sau nu vă place? Când Creatorul ne-a făcut, a avut grijă să ne îndemâneze niște scripturi. Bă, băieți, așa trăiți. Așa împerecheați-vă, așa nu vă împerecheați, așa faceți, pentru că planeta asta altfel nu supraviețuiți și dispăreți, în general, ca și element al creației. Niște scripturi, niște softuri. Calculatorul merge după scripturi. Și scripturile astea lui au un limbaj de programare. Au o sursă de programare. Au o serie întreagă de lucruri, tot așa cum avem și noi. Numai că la alt nivel de aplicabilitate. Și astea sunt făcute și create după chipul și asemănarea noastră. Iar noi suntem făcuți după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Prin urmare, calculatorul este chipul și asemănarea lui Dumnezeu la a doua mână. La second hand, cum ar fi, adică prin noi, încă o dată. Dar trebuie să știm cum funcționează. Pentru că calculatorul ăsta funcționează exact ca și noi.
și multe altele, și căruța funcționează exact ca noi. Toate instrumentele sau toate elementele atelajului este numit cald, oi, știi, habur, trăsură, roți, vizitiu, toate există și noi. Că dacă nu exista un mecanism asemănător undeva, nici prin cap vreodată n-ar să ne treacă cumva vreodată să punem calul la căruță. Trebuie să existe înainte asta o similitudine, pentru că trăim într-o lume care este guvernată de legea similitudinii sau similarității, adică precum sus, așa și jos, cum la mine în creier, așa și în univers. Numai că aici la mine sunt neuroni, acolo sunt stele sau planete sau numește-le cum vrei. Cum e mâna mea, așa e și principiul macaralei, principiul brațelor, adică un sistem de pârghii. Tot așa și macaraua funcționează, totul pe principiu. Altfel, noi nu putem niciodată nimic inventa dacă înainte de asta, în creație, nu există ceva similar. Mintea omului nu poate inova nimic nou. Și din cauza asta, Universul nu e despre cum credem noi că ar trebui să fie Dumnezeu, că ne iubește pe toți la fel, că nu știu ce acolo, că nu trebuie. Fel de fel. Nu e despre cum ne imaginăm noi, inclusiv pe Dumnezeu, ci este exact invers, despre cum creația ne-a imaginat pe noi. Și dacă noi trăim în conformitate cu acele legi al creației, noi trăim bine. Dacă începem să trăim, să acționăm împotriva acelor lucruri prin care Universul ne-a imaginat pe noi, atunci noi intrăm în ce? În conflict cu legile și acumulăm ce? Suferință, indiferent cât de mult o să dezvoltăm tehnologia, asta nu înseamnă că asta o să-l facă pe om mai fericit. Omul o să acumuleze din ce în ce mai multe suferințe. De ce? Pentru că trăiește nu bă, după scripturile lui, după cum l-a imaginat lumea, ci trăiește după cum își imaginează el că realitatea ar trebui să fie pentru el. Și fiecare nebun își imaginează o realitate și un Dumnezeu și o creație după bunul lui plac. Dar realitatea nu e așa. Realitatea e înaintea ta. Adică ea te-a imaginat pe tine și a spus, băiete, uite, așa ești făcut, asta ești creat, așa sunt limite, binevoiește și trăiește așa. Nu că eu vreau altfel, trăiește altfel. Dar când o să aduni suferință, pentru că ai ieșit din proiectul de execuție sau din proiectul de întreținere, pentru că la tine aici te-am creat cu 4 etaje, dar tu ai demolat unul și ai rămas cu 3. Când o să vină constructorul, o să verifice tot timpul ce gradul de echivalare a construcției inițiale, a graficului sau a proiectului inițial cu ceea ce avem în teritoriul ei și o să vadă că un etaj lipsește. Și ce o să facă? Pedeapsă. Adică pedeapsă înseamnă suferință. Va trebui să-l refaci la loc. Dar nu știu, că distrăcat, știu cum l-am străcat prin alcool, prin ciudă, prin nervi, prin invidie, prin gelozie. Știu cum l-am distrus, dacă am fost conștient. Dar cum să-l refac la loc, nu știu. Ei, atunci suferă. Cât? De aici încolo, tot restul vieții. Până când nu se înveți, crezi loc. De aia și Buddha a spus, de aia și l-a luminat pe Vivekananda atunci când în pădure s-a dus. El și a spus, rupi o creangă de pe, înainte de a mă omorâ pe mine, rupt o creangă din copacul ăla. El a rupt-o. Bine, uite, acum foarte bine. Dar acum că tot ai rupt-o, poți să o pui la loc acolo? Păi nu cum, dacă am rupt-o, cum să o mai pui la loc? Păi dacă nu poți să o rupi, nu poți să pui la loc, nu poți să refaci ceea ce strici, de ce strici atunci? Pentru că nu tu ai făcut. Și dacă nu tu ai făcut, de ce tu strici? Și dacă strici, Dumnezeu cum e la strică, dar poți să o faci înapoi cum a fost? Nu, atunci de ce strici ceea ce tu n-ai creat? A, și l-a s-o iluminat atunci. Și din cauza asta nu l-a omorât pe Buddha. Când trecea prin Uite, pădure. o întrebare cu privire la partea aceasta discutată cu frecvența. Dar cum rămâne cu vibrația sau cu vibrația Schumann a Terei, care are o valoare superioară celei din anii 70-80? Fizicienii confirmă acest lucru. Fizicienii multe lucruri poți confirma, dar tu ai citit serial ceea ce scrie acolo. Crește, descrește. Pricep ce scrie acolo. Că fizicienii vorbesc mult. Eu pot să vă dau articole în care tot fizicienii spun nu știu ce. Tot articole în care este demonstrat științific. Și cine e cel științific care a demonstrat? Spuneți-mi numele omului ăla. Cum anume a demonstrat? În ce constau demonstrațiile lui? Cât de valide sunt acele demonstrații? Se scrie. Pe Facebook se scrie undeva, dar nimeni dintre voi nu a luat lucrarea respectivă, doctoratul, la cercetarea aceea, este să verifice. Ce înseamnă asta? Crește, descrește? De câte ori crește? De câte ori descrește în timpul unei zile sau în timpul? Când anume crește? Când temperaturile mai mari sunt afară, când e presiune, când e depresiune sau când cresc ele? Și dacă cresc, înseamnă că există o ce? Există o cauză.
Dar cauza, dacă nu înțelegem, degeaba vedem efectele. Crește, ok, și dacă crește, faceți ceva să nu mai crească. Păi dar nu știu ce să facem. Păi dacă nu știți, atunci o să știi creația ce are de făcut cu voi, dacă voi nu știți ce aveți de făcut cu creația. Pentru că n-am zis, nu cunoașteți. Dar scopul tău venirii pe lumea asta este să cunoști pe tine însuți și creația și pe Dumnezeu. Să spunem așa, adică creația, să cunoști. Venirea ta în lumea respectivă e pentru a cunoaște creația și pe tine în acea creație, ca element al creației. Și în același timp ca element creator. Nu știm, dar crește. Ok, și de ce crește? Dar poate că suntem noi răi. Poate de aia crește. Dar poate că suntem prea egoiști. Dar poate că producem interferență. Dar poate că noi tot, ca și grup uman, ca și planetă, uite pe partea întunecată a lumii, acum lumea doarme. Dar știți oare care e calitatea viselor lor? Oare ce visează ei? Dar știți că poate în dependență de ce visează ei noaptea, noi a doua zi, vom avea o anumită calitate a vieții, anumite fenomene. Pentru că acolo se produce o tensiune, aici va trebui să descarce tensiunea cumva. Acolo se produce o presiune, dincolo se produce un gol. Presiunea va fugi în locul golului, să acopere golul, pentru că natura și creația nu suportă locuri goale. Și dacă nu are cu ce le împli, le împli cu vid, cu suferință, dar tot le împli cu ceva. Dar poate că ei dorm în perioada aia de timp și de, viața lor depinde în totalitate de partea celorlalți care sunt pe partea luminoasă a Pământului și depinde de ceea ce fac ei. Depinde, totul e un organism viu. Dar noi vedem numai că crește. Și crește, ok, și dacă crește ce? Va trebui ori să te adaptezi, ori să dispare. Da. Faptul că am spus că crește, n-am spus nimic. Că ei și-mi-a spus, ce spuneți despre frecvența ploierilor sau tornadilor care apar din ce în ce mai des în România? Apar și o să apară din ce în ce mai des. Vă spun mai mult, cândva România în 50-100 de ani o să devină tropicală, zonă tropicală. O să crească bananiere pe aici și restul, deja încep. Ok, și v-am spus, și puteți modifica ceva? Nu. Atunci de ce mai puneți problema? Adaptează-te. Da, o întrebare care vine aici, rezonanța Schumann nu ne influențează sau dacă ne influențează forțându-ne totul să ne influențează corelăm și presiunea atmosferică ne influențează. Și dacă crește mâine iarna într-o singură noapte cu 4 grade, o să moară sute de mii de oameni care dorm prin stradă sau prin subsoluri și care nu suportă diferența aia de temperatură de 10 grade. Uite, când e minus 30 de grade afară, dormi. Dacă într-o noapte o să fie minus 40 de grade, zici cum ne influențează. Prin subsolurile orașului sau canalele orașului o să moară zeci de mii de oameni. Cât sunt ei acolo? Sute. Pe care nimeni niciodată nu o să ne pune în problema că e sărat și omorât. Sănătatea populației să trăiască. Adică poți să moară de frig, important să nu moară de COVID, cam așa ceva. Ne influențează și asta. Și temperatura. Dacă la anul temperatura o să crească cu 0 întreg și ceva grade per total, adică suma totală a verii, și într-o zi o să fie 49-52 de grade, în ziua respectivă, foarte mulți bătrâni îți fac infarct cerebral, miocardic, te influențează cum să te influențează, dar nu pe toți la fel și nu toți deodată. Adică știi, exact așa e. La toți ne-i greu, dar nu la toți deodată, nu la toți din aceleași motive și nu pe toți ne doare la fel. Și nu pe toți ne doare același lucru, mai interesant. Pe unul îi doare în cot, pe alții doare în alt loc, pe alții doare capul. Dar la toți ne-i greu pe lumea respectivă. Când ai venit în lumea asta, te odihnești. La toți ne-i greu, dar nu la toți la fel. Și nu la toți deodată. Și nu din aceleași motive. Și nu cu și nu același lucru ni dor. Uite, o altă întrebare. Numerologia este ezoterică? Și numerologia, și psihologia, și medicina are părțile sale ezoterice, pe care medicii nu le cunosc, de exemplu. Ei cunosc numai partea materială. Astăzi, când te duci la doctor, el te tratează ca mecanic cu auto, numai că nu tratează un grămadă de fiare, ci tratează un biorobot. Și te privește. Tu îți duci biorobotul la serviciul de biorobot, se numește medicină. Medicina asta așa este acum. Cândva medicina trata cauzele, acum medicina se luptă cu efectele. Te doare capul, poftim o pastilă. Te doare stomacul, poftim o pastilă. Uite tu încet, încet o să iei pastile de cap, de cap și toată viața noi să mai înțelegi de ce dracu te doare capul. În general, de ce tu durut capul? Te doare stomacul, nu trebuie să gândești nimic, nu trebuie să știi nimic despre corpul tău. Eu o pastilă trece durere de stomac, dar tot așa și noi să mai înțelegi de ce te-ai avut durere de stomac. Ce-a vrut stomacul să-ți spună? Ce trebuie să faci ca să nu mai apară? Și sigur nu trebuie să faci asta, trebuie să modifici ceva în viața ta, că pastila aia nu a făcut nimic altceva decât, cum ar fi spus, managementul durerilor. Adică ți-a anihilat o durere. Dar dacă o anihilat-o și nu o simți, nu înseamnă că ești sănătos. Și mâine pe mâine te zici cu o problemă mai mare după atâtea pastile.
deja și cu ficatul. Și doctorul spune, te doare ficatul, poftim. Nu te mai interesează pe tine. Nu-i treaba ta să te interesezi de ce te doare ficatul. Nu-i treaba ta, că nu te pricepi. Ia o pastilă și îți trece ficatul. Și așa toată viața îi trece și n-ai mai aflat cum funcționează ficatul în tine și de ce depinde. De ce alte organe, de ce emoții depinde ficatul. Ce emoții îl fac sănătos, ce emoții îl fac îmbolnăvesc. De unde naștem acea... Că de fapt se poate întâmpla că numai ficatul în tine reflectă sau sesizează sau emană, dar de vinovat în tine sunt rinichii. Tu pe ei încă nu simți nimic acolo, pentru că radiază în ficat. Dar la bază, asta e cauza, e efectul, adică ficatul poate fi efectul, dar cauza e în rinichi. Dar știm asta toate la un loc? Nu, pentru că nu ne interesează. Pentru asta trebuie să fii doctor. Ei trebuie să știe. Dar apropo, medicina deja a devenit ce? Business. Din moment ce medicina a devenit business, pe nimeni nu interesează sănătatea, pe toți interesează business-ul. Nimic personal, doar business. Da. Dar înainte nu era, pentru că înainte oamenii cunoșteau ezoterica și puteau cu un cântec, cu un descântec, să întoarcă inclusiv și copilul în burta mamei, ca să nască cu capul în jos așa cum trebuie. Astăzi nu mai trebuie să știm nici cum stă copilul, nu trebuie să intuim, nu trebuie să dezvoltăm nimic, nu e că avem un aparat mare care ne arată cum stă copilul cu ultrasunete, cum stă copilul în burta mamei. De ce trebuie să fac eu asta când facem un aparat? Mâine pui mâine, aparatul în locul nostru să-și gândească, aparatul în locul nostru să facă fel de fel de alte lucruri, apare inteligența artificială, slavă Domnului, care vă spun eu că e mai inteligentă și e mai rapidă și trage concluziile logice mult mai eficiente decât 80% din populație. Ce facem cu ăștia 80% din populație? Se există doar pentru că să papa, dar cineva trebuie să le dă papa, dar papa nu avem pentru toți, pentru că cei care produc papa sunt mult mai puțini decât cei care, dacă, decât care consumă papa. Dar cei care fac papa, produc papa, primesc o serie întreagă de obstacole din curs, din viață. Soare, nu prea mult, prea puțin, secetă, fel de fel. Și atunci, dar de papa trebuie să producă. Și atunci începe să producă papa modificată genetic, papa produsă în nu știu ce laboratoare, nu știu cum. Nu contează, contează că omul se papa. Că dacă nu papa, el devine animal sălbatic. Știi? Unii când e cu stomacul gol nu pot gândi, cu stomacul plin nu mai vor să gândească. Și nu putem să-i ținem așa la un fel de, știi, mâncare pe cartelă, ceea ce o să devină foarte rapid. O să pomeniți că în comunism a trăit unii dintre noi așa ceva, mâncare pe cartelă. În curând o să avem o criză alimentară. Pentru că cei care produc papa s-au săturat să producă pentru atât de mulți care nu produc nimic altceva, dar consumă, consumă, consumă. Civilizația de consum se cam termină. De ce? Pentru că uite, capitalismul s-a dus, s-a dus, s-a dus, s-a învârtit în jurul tot globului și a cucerit tot ce e posibil de cucerit, ca piață, de extensie, de a te extinde. Uite, te-ai extins peste tot. Șarpele au ajuns să-și muște coada. Pe cine? Pe ce țară mai cucerim acum, ca din contul ei să mai trăim? Bielorusia. Ok, chiar dacă o cucerim, facem un Maidan și acolo ce facem, mai trece, mai tragem așa vreo 5 ani de criza respectivă, care oricum o să vină. Dar mai putem încă vreo 5 ani așa, pe seama lor, să le cucerim piața, să le luăm produsele, să le facem pe noastre, să nu mai facă ei mașini, să facem noi francezii mașini acolo, să nu mai fie belorusă, să fie francezul belorusă, ca și la noi Dacia și Duster, care a noi se vinde cu emblema de Dacia, dar la ruși e plin, acolo se vinde cu emblema de ce? De Renault. Noi nu facem, nu vindem mașinile noastre Dacia, Duster în Rusia, dar francezii le vând. E plin Rusia de Duster, lor le plac. Seamănă cumva cu Niva la performanță, roți înguste, în altă mașină, preț, calitate foarte bun pentru drumurile lor și îi cumpără. Dar toate au emblemă, scrie Duster pe ele, dar au emblemă de Renault. Nu emblema aia. Noi nu putem să facem treabă cu rușii, că noi nu avem treabă, nu ne avem, dar francezii fac. Zeci de mii, sute de mii de mașini acolo vând. Așa o să facă și cu bulgarii. Așa o să facă cu altcineva. Și mai tindem, adică mai scoatem, mai trecem 5 ani. Dar după aia s-a terminat și piața respectivă. Și pe cine mai cucerim? Uite, capitalism, am cucerit tot, am cucerit globul, gata, pe cine mai cucerim? Trebuie să ne mutăm pe alte planete, probabil, ca să începem și acolo să dezvoltăm capitalismul. Probabil, dacă vom reuși. Dar dacă nu, atunci gata. Atunci trebuie să transformăm ce? Societatea, să o reconfigurăm din temelii. Adică să o facem cu totul la alt nivel, pe alte principii, alte sisteme de guvernare,
Adică după ce ce am făcut? După construirea blocurilor, blocul NATO, blocul tratatului de la Varșovia, blocuri, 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 pe urmă blocurile astea le-am creat. Ok, după ce le-am creat, ce facem? Le pun una pe altele și creăm un sistem, se numește castel, țara, nu contează. Un sistem întreg, planetar și global. Am construit sisteme. După ce am construit sisteme, ce am făcut? Am început să privatizăm toate resursele materiale și umane și economice și financiare de pe tot globul în mâna unor, în mâna unor cui, multinaționale. Apoi multinaționalele alea se strânge tot în jurul la câțiva 3, 4, 10, 20, 200, 2000, nu contează de oameni. Adică privatizarea sau captarea tuturor bunurilor economice, financiare, resurse naturale în mâna a câteva sute de oameni de pe glob. Doar am făcut și asta, gata, am făcut. Într-un fel sau altul totul în cucerit. Tot. În România nimic nu mai este a nostru. Nici măcar suveranitate. Multe. Ok, mai departe pasul următor și ce să facem? Simplu. Să privatizăm statul cu totul. Și guvernanță și sistemul politic nu va fi nimic altceva decât un fel de prefecți locali a unui guvern mondial care nu e obligatoriu să existe, cum credeți voi. Există un oraș, există un clădire ca Casa Poporului și acolo se adună deputații și senatorii de pe tot globul și fac un guvern global. Nu e obligatoriu să existe un guvern în sensul ăsta. Nu e obligatoriu să existe o instituție. Se numește guvernarea nestructurată a planetei sau oricărui lucru. Nestructurată. Nu trebuie să am armată, nu trebuie să am nimic. Vă mai folosesc de armata ta. Împotriva ta. Mă folosesc de politicienii tăi, care sunt ai mei, pe care eu îi plătesc. Unul și eu bani de la soră și alții își iau bani din partea respectivă. Ei vor face tot ce trebuiește, folosind armata țării tăi împotriva poporului tău și în interesele mele. Guvernare nestructurată. Nu trebuie să am poliție, și, de exemplu, nu trebuie să am niciun parc auto. Și în același timp să fiu cel mai mare companie de taxi din lume. Uber, Yandex, altele. Nu am niciun taxi. Nu am niciun garaj unde le repar mașinile astea, n-am nimic de felul ăsta, pur și simplu electronizat totul, fiecare folosește o aplicație și în același timp eu sunt cel mai mare parc de taxi din lume. Da. Îi pui pe oameni anumite condiții psihologice, economice, financiare și ei vor funcționa conform contextului. Care se adaptează? Se adaptează, care nu, asta e totdeauna, e legea vieții, cine nu se adaptează, mai devreme sau mai târziu, dispare. Și uite așa o să pună și pe noi în condiții financiare, politice, administrative, diferite, cine se va adapta bine, cine nu se va adapta, asta este. Dar lumea va trebui ce? Reconfigurată, pentru că așa în felul ăsta nu se mai poate. Și asta se știa de foarte mult timp și de către ezoterici și de către mari oameni politicieni, economiști, care în dezvoltarea lor s-au dus atât de departe, încât au ajuns la limita cunoașterii și au nimerit unde? În ezoterică, au început să priceapă. Că lumea asta depinde și de niște lucruri care nicăieri nu scrise, nimeni nu le vede, dar ele există și influențează foarte puternic și real, de fapt, și este prima influență de la care totul pornește, din planul ăla nevăzut, care structurează și restructurează totdeauna lumea. Uite, cum credeți voi? Uite, ce credeți că lumea a vrut al doilea război mondial? Adică oamenii nu mai puteau, adică abia așteptau să ne ducem noi în război, să nu știu ce acolo. Dar s-au trezit că s-au dus, s-au și murit acolo. Cum s-a întâmplat, nici ei nu știu. Le s-a dat o ideologie, luptăm pentru Basarabia, luptăm pentru nu știu ce. Lolo tău s-a spus că război sfânt de apărare a patriei și ăștia sunt dușmanii, cutropitori. Lolo ăștia tău s-a spus altceva. Apropo, și unii și alții aveau dreptate. E perfect. Știți de ce? Pentru că în lumea respectivă, caleidoscopică sau... Când spui că eu pot ceva, ai dreptate. Când spui că nu pot face ceva, și atunci ai dreptate. Adică când spui că ești deștept, ai dreptate. Când spui că ești prost, și atunci ai dreptate. În ambele situații ai dreptate. Și anume tipul ăsta de ezoterică să-l folosești în viață. Dar ezoterică, eu spunem așa, deși mulți o încurcă cu magia, de ce o încurcă? Pentru că ea funcționează magic. Adică nu vedem, dar pur și simplu, hop, rezultatul ăsta de fiecare dată. Dar cum s-a întâmplat? Nu se vede. Când plouă, se vede. Uite, plouă, uite, se adună nori, uite, fulgeră, uite, ăla, nu știu ce acolo. Se vede, putem măsura, putem să intuim cumva următorul pas al fenomenului sau următoarea direcție pe care o va lua. Dar aici nu. Uite, așa se întâmplă cumva, oamenii se ocupă de lucruri parcă elementare, de mască, ne batem, e mască, noi cu mască, e ăla, e, nu-i așa, nu-i așa. La un moment dat întrezăm că, hopă, astea sunt niște lucruri care, uite, neimportante. Astea se joacă pentru copii. Dar
în spatele la jocul ăsta se pregătesc lucruri mult mai importante. Adică ține-le minte ocupată la oameni cu masca respectivă. Pune unii să bat între ei că, băi, de ce nu porți mască? Și paradoxal, depinde unde porți mască. Dacă porți mască la marginea orașului, s-ar putea băieții de la marginea orașului să te iei la bătaie. Băi, tu ești fraier, vii la noi cu mască pe aici. Adică dacă porți mască, înseamnă că ești bolnav. Ce dracu cauți pe la noi? Ești fraier. Dacă e să nu porți mască în centrul orașului, acolo o să poți să iei iar în cap, din cauza intelectualilor, că de ce nu porți mască? Că noi știm și trebuie să porți mască, păzește-ne pe noi dacă nu te păzești pe tine. La marginea orașului, băieții așa, puțin cu ceafă luată, o să-ți dai în cap că de ce o porți? Bă, fraier, ești fraier. Tu nu ai înțeles că nu e niciun virus, nu e nimic așa. Da. Și unii și alții ca și cum o să aibă dreptate. Dar nu contează, tu o să iei bătaie din ambele locuri. Ca în mesajul ăla de, era un mesaj pe, la un magazin de arme. Nu purtați mască aici, oamenii cu mască sunt împușcați. Da. De ce poți? Adică poartă bască și în altă parte, dar de ce poți bască? Știi? Da. Cam așa. Bine, și astea tot fac parte din ezoterica vieții și se au la bază legi întregi. Cum ar fi, uite, legea, asta se manifestă, exact, legea contrastului. Legea contrastului care spune în felul următor, că, de exemplu, un om cu mască pare mult mai prost pe lângă oamenii fără mască. E legea contrastului. Uite, ești undeva și ești foarte mulți oameni. Toți nu poartă mască numai tu. Din punctul ăsta de vedere, tu ai să pari și ipohondru, să pari și fricos, adică, înțelegi? Sau uite, o fată subțire pare mai subțire prin o fată plinuță. O fată înaltă pare și mai înaltă prin o fată mai scundă. Tocmai fetele știu să folosească fenomenul sau legea contrastului atunci când ies în oraș. Totdeauna o prietenă are o fată, are altă prietenă și ceilalți totdeauna e cumva, așa spunem, mai băgat în legea contrastului, cumva, știi? Ca să iasă ea mai mult în evidență. De așa sunt prietene. Și aia se duce pentru că cu ea, cea mai urâțică, să spunem așa, nu puteam, am putea să urâtă, că nu sunt oameni urâți, cu aspect social necomerciabil, să spunem, sau greu vandabil. Aspect comercial. Aia se duce ca pe lângă ceilalți ce face? Câștigă o cafea, că e de obicei mai bogată, o servește cumva, o folosește pe post de contrast. Știi, albul pare și mai alb pe lângă negru. Negru pare și mai negru pe lângă alb. Nu. Legea contrastului. Și legea asta a contrastului tot ne spune un lucru foarte interesant. Folosește chiar și în justiție, să vede. Adică nu știm de ce, dar funcționează. Uite, nu știm de ce, dar un om frumos la judecată are tendința să fie judecat mai indulgent, cumva, mai cu indulgență. Dar dacă l-a judecat omul se prezinte urât, sau el este urât, ca și înfățișare, ca și gestică, crezi tu, judecătorul nu știe de ce, dar are tendința să-i dă o pedeapsă mai care, la limita legii, dar mai mare. Că poți să-i dă de la 5 la 7. Uite, unul îi dă 5, dar altul îi dă 7, pentru aceeași faptă. De ce? Pentru că unul știu să folosească legea asta, contrastului sau legea, mai este o lege, Pigmalion sau legea Hamilion. Altul nu știu ce o folosească. Știi? Chelnerul, de exemplu. Uitați-vă că dintre ele, când văd, când merg în restaurante, pur și simplu văd ezoterică la fiecare pas și îmi dau seama cât de oameni sunt, cât de nepricepuți sunt în ezoterică. Uite, gândiți-vă, e venit fetele la masă, sau un cuplu, două cupluri, hai să spunem, două cupluri, doi ei și doi ele, s-au așezat la masă, vine chelnerul. Dacă chelnerul nu știe ce face, el vorbește ceea ce a învățat strict material, adică el vorbește ceva. Și una din ceea ce vorbește se spune cam așa. Se adresează, bună ziua, nu mai spune la acolo, nu, și trebuie, întreabă, pot să vă iau o comandă? Păi când omul aude cuvântul iau, păi peste tot la fiecare pas cineva ceva ne ia. Am venit și la restaurant și ăsta vrea să-mi iei ceva, deja din start e neplăcut chelnerul ăla. Nici ciubuc nu știu dacă o să-i lăs, pentru că el vrea să-mi iei ceva. Păi nebunule, toți în jur ne iau, cum vrei și tu să-mi iei ceva, eu am venit aici, cumva așa să mă relaxez, ăsta vrea să-mi iei comanda. E altceva dacă vine și spune, pot să vă servesc cu ceva? Uite, asta e ezoterică. Tot același lucru îl face, dar folosește alte cuvinte. De la început a fost cuvântul. Și când spui că se servești, tu ești frustrat din societate, n-ai făcut targetul, te-au certat colegii, te-au certat șeful. Păi și când auzi că vrea să te servească cineva, parcă totuși aștept, în sfârșit s-a găsit cineva care să mă servească și pe mine. Da, domnule, cum să nu vreau? Servește-mă.
pot să vă aduc ceva de la bar? Sau pot să vă dau ceva de la bar? Păi când zici, da, mai ales fetele când aud că e cu datul, da, dă-ne, adă-ne, dăm, vrem, vrem. Ce? Orice vrei tu, dă-ne ceva. Dar dacă v-ați hotărât ce vreți, păi nu m-am hotărât, domnule, adică și mă hotărăsc în general, nu știu, ce înseamnă a mă hotărâ? Așa, parcă ai venit și știi, hai băi, comand drept de ceva, că altfel te dau la bătaie. Știi? E altceva să spui, pot să vă aduc nota. Adică pot să vă aduc, omul când aude că îți aduce cineva ceva, chiar dacă e și nota, dar ți-o aduce, adică tu parcă primești ceva, adică spui pot să vă iau nota, bă, deja asta și, nu, și comanda mi-a luat-o, acum vrea și nota să mi-o iei. Te simți tot timpul, parcă ceva, tot timpul cineva îți ia. Tu în restaurantul ăla nu mai vii, sau dacă vin nu la același chelner. Uite, toți chelnerii care învățat elementele astea ezoterice sunt, adică băi, folosește, ai să faci același lucru, îl întrebi om de fapt același lucru, dar cu alte cuvinte. Aia primesc toți ce? Ciubucuri. Pentru că eu plăcut, te-o servit, ți-o adus ceva de la bar, v-am adus nota, pot să vă dau nota sau ceva, știi? La sfârșit pleci, așa simțind că vrei să-i dai ceva, parcă te-o servit cumva, că tot timpul ți-o adus ceva. În comparație cu celălalt care pot să-ți iau nota, pot să-ți iau comanda, pot să v-ați hotărât, știți ce vreți să mâncați, pot să vă iau comanda, păi lasă-mă domnule, mi-e și comanda. Practic, dacă tot ți s-o dat, ai simți nevoia la final să dai și tu. Evident, doar din niște cuvinte folosite, ezoterică pură. Dar de vorbit noi ce vedem? Noi vedem cum omul vorbește, dar ce se ascunde în spatele acelor cuvinte care el le vorbește. Asta e ezoterică. Uite, eu care cunosc ezoterică l-am învățat. El, din momentul ăla, primește numai ciubucuri. Și în orice restaurant s-a schimbat, și la mare s-a dus lucrez de sezonier, și acolo a primit totdeauna ciubucuri. De ce? Pentru că face același lucru, dar folosește alte cuvinte. Da. Dar oamenii Cam. ce fac? Oamenii aud cuvintele, le aud, văd ce face chelnerul și la asta să rămân, strict la fizic. Nu văd în spate ce se întâmplă. Asta e chestia ezotericului. E adevărat, sunt unii oameni care nativ sunt înclinați către a vedea ceea ce se întâmplă în spatele scenei sau un ascuns. Nativ, uite așa, pur și simplu, te interesează. Băi, ce se întâmplă dacă faci așa? Ce o se întâmplă dacă îi spun la fată același lucru, dar puțin altfel? Mai degrabă o să cadă de acord sau mai degrabă nu o să cadă de acord? Experimentează, caută, le interesant, pentru ei interesant ce? Ce e în spatele trucului? Trucul ai văzut, uite, era o chestie oricare, știi, și pac, nu mai este, o dispărut, unde o dispărut, nu știu, uite, pac, o apărut, nu interesant asta, interesant cum se face, pe el interesează ce e în spatele, cum se face de chestia asta brusc dispare, cum face de chestia asta apare, știi, cum se întâmplă, pac, o dispărut, vezi și noi. Pa, cum o făc și o apărut înapoi? Al interesează în spate. Că asta vezi, ai văzut un creion, ai văzut că a apărut, o vezi că a dispărut. Lasă s-a oprit omul. Dar trebuie să vezi ceva mai mult. Adică ce se ascunde în spate, cum se face asta. Ce cuvinte trebuie să folosești. Ce gest în același timp trebuie să folosești. Cu ce trebuie să fii îmbrăcat. Ce culoare trebuie să porți pe tine. Ce cravată, roșie, galbenă, verde, în dependență de mesajul care vrei să-l aduci undeva. Toate astea nu sunt așa întâmplătoare. Toate astea sunt foarte bine structurate dacă cunoști ce? Mecanismele creației, cunoști similitudinile, cunoști principiile și folosești ce? Legile. Care legi? Legile creației. Unde le folosești? Le creezi, folosești în viața mică, cum ar fi în cercul mic al tău, pentru că ele funcționează la fel. Numai că la scară mică, în cercul tău mic, funcționează la fel ca și în cercul mare, în creația cu totul, în univers. Numai că acolo, la alt nivel de putere, la alt nivel de amplitudine, la alt nivel de emisie și la alt nivel de recepție. Dar aceleași principii, aceleași legi. Și legile astea sunt Anatol, au trecut deja următoare. 2 ore. Îmi pare rău. 2 ore și 1 sfert. Da, hai, uite, mă întreabă cei prezenți care ne ascultă, ce ai putea să ne dai, ce ai putea să ne spui ca un mic sfat, ce putem să facem în aceste vremuri pentru a ne fi mai bine, din latura asta ezoterică, așa, dacă ar fi, nu știu, un sfat. Sfatul știi cum e, ca izvorul desenat pe perete. Poate să fie foarte veridic, o să te duci și o să legi peretele, dar nu o să te însetezi.
Adică apă nu se bea. Adică desenește, uite așa, un izvor desenat pe lete, râul curge la vare, foarte veridic, foarte realistic. Și o să te duci, din, că însetat fiindu-ți, să duci și o să linzi peretele, dar apă nu o să bei de acolo. Deja, basta, cam așa sunt sfaturile. Toate sfaturile deja pe lumea asta s-au dat. Vouă vă rămas numai să le mai faceți. Adică să le aplicați în practică. Dacă ați fi putut real face ceva, deja ați fi făcut fiecare pentru voi. Eu pentru mine, adică pentru mine, așa încet, de jumătate de țară, deja ar fi făcut ceea ce trebuie. Dar pentru că nu știți ce trebuie să faceți și nici nu puteți face nimic, eu zic să vă potoliți. Și lăsați-i pe cei oameni care știu să facă, să facă. Iar când vedeți că ei fac ceva, voi susțineți și mergeți după ei. Că dacă unii știu ce facă, în momentul când eu o să facă ceva, uite, o să dai drumul la barajul ăla, eu o să dai drumul la barajul ăla numai pentru ei, ci și pentru voi, deodată. Nu, el nu-ți duce să dai drumul la baraj ca să nu se nece casa lui. Nu se nece nici a voastră, dar ajutați-l să închidă barajul ăla sau să dai drumul la apă din baraj, ajutați-l. Dacă vreți, lăsați-i pe ea care știu să facă și voi urmați. Ajutați-i să facă. Doi, cel mai bun lucru care puteți să-l faceți este să nu vă încurcați pe voi însă și nici nu încurcați pe alții care, dintre cei care știu ce faci. Dar cel mai important lucru în direcția asta este să nu vă temeți. Indiferent ce se întâmplă, indiferent ce judecați, indiferent ce vă spun alții, indiferent ce vă păcălesc alții, indiferent ce informații și virus informațional primiți, fără discernământ, incorporați în structurile informaționale proprii, afectându-vă pe urmă judecata, cugetul, somnul, stările, nu vă temeți, nu vă speriați, pentru că atunci nu faceți nimic altceva decât încurcați și pe cei din lumină care se luptă cu așa ceva. Iar energiile voastre ale fricii se duc într-o sursă, se duc la cineva care o folosesc, la cine? La cei din întuneric, ei trăiesc din asta. Din energiile fricilor. Și cu cât voi mai tare vă temeți, vă înfricoșați, vă îngândurați, vă agitați neprasnic, adică în zădar, naprasna înseamnă în zădar, cu atâta mai multă energie ca niște baterii energetice, ca niște baterii. Furnizați celor care se hrănesc din energiile astea negative, rele, și capătă putere mai mare în lupta lor cu cei din lumină. Să spunem așa, puteți să o vizualizați așa, tot timpul pe pământ există un război nevăzut în ceruri între fiii cerului sau a luminii și fiii întunericului sau cum vreți voi să numiți, fiii satanei sau cum vreți voi acolo. Nu contează, sunt descrieri abstracte. Îți descrie numai așa ca să înțelegeți. În general nu există nicio tabără încolo sau în tabără așa și linia frontului. Nu. Dar cu toate acestea două potențialități există și cu cât vă temeți mai mult. Asta vă temeți înseamnă că nu aveți încredere nici în voi, nici în Dumnezeu, nici în creație. Iar din frica voastră se hrănește cine, spunem, celălaltă tabără. Și cu cât mai mult voi vă agitați năprasnic, cu cât mai mult odată vă faceți rău pentru că vă afectați sistemul imunitar, doi, vă afectați sistemul psihic și când psiho și fizicul au fost afectat, nu numai virusul, orice altă prostie simplă vă omoară. O înțepătură de țânțari poate să te omoare înainte ca să te omoare virusul. O înțepătură de albină te poate omorâ dacă tu ești psihic și fizic distrus sau clătinat așa, amestecat în toate părțile. Dar tu trebuie să ai grijă de psiho și fizica ta tot timpul. Pentru că lucrurile nu funcționează dacă sunt numai un parametru. Fii parametrul la fizic cât de bun ori fi. Corpul, maximum de sănătos, uite, puternic, musculatură pe el, totul e perfect. Dar dacă nu există psihicul, corpul ăsta e doar o bucată de carne care stă într-o formă de letargie trântit la pământ. Ca să ridice și ca să facă ceva, îi trebuie ce? Nevăzutul. Care oricât o să operație îți faci, nu îți găsești psihic acolo, nici memorie, nici imaginație, nici nimic nu îți găsești. Psihicul trebuie, softul. Softul ridică corpul și biorobotul ăsta începe să acționeze într-un fel. Când începi să te temi, nu faci nimic altceva decât răspândești energie în jurul tău, le strici și structurile energetice altor oameni prin ce? Prin fenomenul de contagiune emoțională sau contagiune psihică. Și în felul ăsta slujești intereselor antului decât interesul veșnicii și nemuritoarei. Din punctul ăsta de vedere, devii și tu un golstaș al cui? Al lumii materiale. Și te lupți pentru ceva material, pentru sănătatea ta fizică, pentru teama de moarte fizică, teama de nu știu, temându-te de moarte, mâine pe mine să renunți la toate drepturile și drepturile tale, numai ca să nu mor de foame.
și nu faci nimic altceva decât răspândești energiile astea care alții se hrănesc din ele. Uite, imaginați-vă așa. Există pe lumea asta niște entități nevăzute care poate lua, poate fi și în chip uman. Adică poate intra în chip uman. Unii spun reptilieni, nu știu cum, tot așa, niște denumiri abstracte ca să înțelegem cumva, nu pentru că chiar așa este. Deși o parte din lucruri sunt cam așa. Ca să trăiască pe lumea respectivă, au nevoie de violență, au nevoie de agresivitate, au nevoie de frică. Cu energiile astea se hrănesc și devin din ce în ce mai puternici. Fiii luminii se hrănesc cu iubire, se hrănesc cu energia, cu speranța, cu nădejdea, cu iubirea oamenilor, cu credința lor. Și cu cât mai mult oamenii cred într-un viitor luminos și într-o putere care odată o să rezolve, cumva știi, nu știm noi cum, că suntem mici în cercul nostru îngust, nu ne pricepem, dar sunt alții care se pricep și pentru noi. Și voi îi hrăniți cu energie respectivă, pur și simplu stați calmi și liniștiți, le dați putere și eu să-mi vingă partea elălaltă. Niciodată, vă trebuie să vă spun că niciodată socoteala de acasă nu se potrivește cu ea de la târg, de la piață. Fii tu și globalist, fii tu și neo, nu știu de care, și fii tu și, nu știu, acolo, guvern mondial sau ce, nu se potrivesc. O parte se împlinește, se realizează dorințele care le-am dat, niciodată toate. Dar ei sunt mulțumiți că au reușit măcar 15% din ceea ce și-au propus. Acum, peste 50 de ani o să mai încercăm o dată și o să mai reușim încă 15% și o să fie 30%. Încă peste 20 de ani, o să mai încercăm încă o dată într-o situație convenabilă, într-un context istoric, nu știu care, și o să mai reușim 15% și o să fie 45% din scopurile mele. De aia războaiele nu se opresc niciodată. Al doilea război mondial nu e nimic altceva decât continuarea la primul război mondial. Nici nu știu ce se numește al doilea război. Iar primul război mondial nu e nimic altceva decât continuarea războiului lui Napoleon. Interesele erau aceleași. O parte s-a realizat, o parte nu s-a realizat. Economia s-a... N-am mai putut susține război economic, ne dăm deoparte, ne întărim aia, economia, ne pregătim pentru nou război și pornim ceea ce se numește al doilea război mondial. Acolo iară s-au realizat ceva, altele nu până la capăt, nu s-au potrivit, nu s-au putut, 100%. Ne așteptăm, ne dăm într-o parte, ne întărim armata, că faci finanțăm, descoperim noi arme și nu știu ce și în 40 mai începem odată. Apoi începem alt război, războiul rece. Apoi începem alt război, uite acum în care ne aflăm, hibrid se numește. Adică război care folosește arme de prioritate, de la 6 până la 1. Război, adică folosește și arme informaționale, și arme de genocid, și arme culturale, și arme ideologice, și arme electronice, în sens de calculatoare și tot așa. Cât și arme fizice de prioritatea 6, adică tancuri, rachete, bombe, avioane și nu știu ce felul ăsta, dar asta numai pentru conflicte locale. Nimănui nu-i convenabil astăzi să declanșeze un război mondial din punctul ăsta de vedere. De ce? Pentru că le putem realiza anumite interese prin șantaj economic, prin coruperea guvernanților, prin ideologie, prin, spunem așa, influență economică sau killeri economici, prin influențele mass media, băncilor și altora, putem obține același rezultat la final, pe care l-am fi obținut dacă am fi mers cu tancurile pe aici. Atunci de ce? Când timpul cu tancurile, cu arme de prioritate numărul 6, distrugem infrastructura, distrugem chiar poate câteodată și bogățiile, distrugem chiar și sursa de minerit sau ce este acolo, sursele naturale. Le putem distruge cu asta, cu bombardamente. Și atunci, nu mai bine, uite, folosim alte metode. Da, așa ar fi recomandat, dar nici așa măcar. Ca să dacă zic. Nu, așa, atunci trebuie să v-am spus cam ce ar bine ar fi să faceți. Dacă nu, atunci trebuie să știți o singură. Energia cu i-o dați într-o direcție sau în alta, aia o să fiți. Și ați ales singur în ce tabără sunteți. Și de aici, așa, atitudinea față de, a vieții față de voi va fi ca atare. Nu o să vă întrebi nimeni. Că ai știut, că n-ai știut. Ai dus energie la dracu, spunem așa. Ăsta ești, ești agentul lui. Îi dai energie, viață, puncte de la tine, ca în jocul de calculator. Ca el să devină mai puternic. Te-ai dus în partea el, altă și ai stat liniștit, împăciuit, nu împăcat, ci împăciuit, adică în pace, în liniște. Și știi că ce? Cu orice s-ar face pe lumea asta, materială, fizică,
Ea nu e șefa vieții, ea este componentă numai materială. Și toate celelalte depind de ce? De voia lui Dumnezeu, de măsura pe care el o permite, de anumite lucruri, adică de cele nevăzute. Oricât de bogat o să fii tu odată aici și o să ai toți banii de pe lume și toate cardurile, nu o să poți face cu cardurile astea dacă te duc în pustiu și îți iau cardurile, nu o să poți hrăni 100 de mii de oameni sau 10 mii de oameni sau 1 mii de oameni, rupând o pâine în două și dându-le la toți câte o bucată, la 10 mii, cum a făcut Hristos, sau rupând peștele și dându-le la toți câte un pește. Dar Hristos putea. De ce? Pentru că el era tributar la așa ceva, la verticală. Și verticala poate materializa orice. Dar aici orice lucru de materializat se duce înapoi unde? În nevăzute. Și lucrurile Da. materiale au limite. Fie cardul tău cât de puternic o fi. Poți cumpăra un om, poți să-l cumperi, nu știu ce, dar nu poți cumpăra mintea, nu-i poți cumpăra sufletul, nu-i poți cumpăra nu știu ce acolo. Chiar dacă pare că-i cumperi sufletul. Uite cum în lumea bodyguards-lor. Tu îl plătești bine bodyguardul și îl risc viața protejându-i pe tine. Dar în momentul când nu o să ai bani, tot bodyguardul te va împușca sau te va da cu tine de pereți. Propriul tău bodyguard, propria ta armată, proprii tăi polițiști vor da cu tine de toți pereții când tu la un moment dat nu o să mai poți plăti. Dacă să risci de viața, tu trebuie să-i Da. plătești din ce în ce mai mult. Mai mult în curând decât pe medici, mai mult decât pe savanți, mai mult decât pe profesori, mai mult, mai pentru că ești riscă viața protejându-te pe tine. Iar tu conștientizezi de ce ai nevoie de apărare. Și trăiești cu frica asta. Și ai mulți bani și ești senator și deputat, dar trăiești cu frică permanentă. Că dacă odată o să te prindă ăștia fără polițiști pe lângă tine sau fără bodyguard sau nu știu cum, știi tu de ce. Știi tu de ce. Și trăind în Da. tensiunea și în nefericirea respectivă, odată te îmbolnăvești cu toate cardurile. Adică, da, uite, nu poate face, are limite, lumea materială are limite, ca și orice pix, uitați-vă, fie el cât de mare ar fi, cât de puternic, are o limită. Dar toate lui puterile nu sunt traiestea materiale, ci toate puterile lui sunt în cele ideatice, nevăzute. Și acele lucruri poate pe ăsta să-l distrugă sau să-l reconfigureze, să-l aranjeze altfel. Bun, Doamne, cred că Mulțumim. am vorbit prea mult și am încercat să fiu explicit pentru toată lumea. Nu știu cât de mult am reușit. Dacă cuiva ceva o înțeles bine, dacă cuiva, cineva nu a înțeles, atât am putut eu. Nu sunteți voi divină, ci eu. Că n-am putut mai mult de atâta să-i explic. Așa. Am vrut doar să Vestea vă bună protejez. este Nu e că adevărat. Da. rămâne înregistrarea, deci poate fi reascultată pentru cei care mai au nevoie să proceseze informația, să o reasculte ca să o înțeleagă. Acum sau mai încolo vor decide. Evident. Așa. Și dacă chiar cineva vreodată nu înțelege și nu înțelege, trebuie să nu vă supărați, să înțelegeți că nu la toți le-i dat, nu la toți le-a venit încă timpul. Lăsați-i pe ea care se pricepe. Adică știi, dacă ești în clasa a patra în viața respectivă, ocupă-te de problemele tale de a patra și fii fericit. Lasă-i pe ea de a zecea corilor. Dar nu-i critica pe ea de a zecea, că habar n-ai tu, n-ai îmblat-o zi în pantofilor. Și nici nu arunca în ei cu bolovani dacă tu din clasa a patra nu înțelegi ce vorbește și despre ce vorbește. Că la din a 10 ar putea să facă la fel cu tine. Dar tocmai pentru că e mai mare, se uită la tine cu oricare cum. Cum se numește asta? Cu un fel de Compasiune. Compasiune. compasiune, cu un fel de milă, Înțelegere. cu un fel de înțelegere, când domnule, n-are de unde să știe că e copilul clasa 4 și eu am fost ca el. El ca mine nu a fost, el ca mine nu a ajuns, dar eu ca el pe acolo deja am trecut de mult. Știu cum e acolo. De aia e bine să știți cine vă sunt, să spunem așa, corect, în sensul corect al cuvântului, ierarhici. Ierarhici. Și să-i urmați, domnule, pe ei, nu pe ăștia mai bogați, mai lați, mai... pe degeaba îi urmați, nu o să ajungeți nicăieri. Căutați să urmați spirite, nu să urmați corpuri. Căutați să urmați idei, nu să urmați bani. Căutați să aveți bogății aici, nu bogății pe aici. Că odată o să vină o lege și o să-ți le iei, uite, legea, o lege. De mâine, pe mâine, proprietatea privată se anulează. Uite, gata, n-ai voie să ai proprietate privată. Și ce o să faci? Degeaba ai adunat până atunci. Dar ăla care și-a adunat aici principii, putere, informații, ăla o să știe să trăiască foarte bine și fără proprietate privată. Chiar poate mai mișto. Am scăpat de o grijă. Da, îți mulțumim tare mult, Anatol, pentru toate informațiile utile pe care ni le-ai dat.
În încheiere, aș vrea doar să invit pe cei interesați, bineînțeles, și care își doresc să participe la cursul de numerologie care începe în 21 septembrie, iar în 26 octombrie la cursul de numerologie karmică. Sunt două numerologii diferite. Iar în 24 octombrie îi așteptăm la cea de-a doua ediție, cel de-al doilea congres al numerologilor din România, susținut de Asociația Numerologilor. Mai multe informații găsesc chiar pe site-ul asociațianumerologilor.ro, pentru a se îmbogăți în tot ceea ce înseamnă partea asta ezoterică și, nu știu, să crească în verticalitate, pe verticală, să-i ajutăm. Cei care vor, bineînțeles, și care sunt preocupați, consideră că este important să fie Așa. acolo, noi îi așteptăm cu drag. Așa. Și nu-i Am ajutăm învățat, niciodată. n-am zis interesant. Corect, corect. Și doi, nu-i Se ajutăm nimic ajută dacă singur. spun așa, se ajută singur dacă vreau și în măsura în care ei se pot pe ei însăși ajuta. Pentru că problema celui care se neacă este problema propriilor mâini a celui care se neacă. Prin urmare, nu pot să dau din mâini în locul lui. Dar sunt dispus să-i ofer timp și tot ce mai Colac de dobândim. salvare. El să poată, da, ca el să poată pe el însuși a ajuta. Dacă o să spunem că noi ajutăm, la sfârșitul cursului o să apară unii și o să zică, dar pe mine nu m-ați ajutat. Dar pe ea s-a ajutat-o mai mult. Dar pe mine nu m-ați ajutat. Nu, nu ajutăm pe nimeni niciodată. Nimeni nu ajută pe nimeni. Te ajut singur dacă ești capabil să te ajuți. Inclusiv și dacă ești capabil să te ajuți de alt om. Dacă nu ești capabil să te ajuți pentru că ești mândru, pentru că le știi tu pe toate, pentru că nu știu ce, atunci nu primești ajutor nici din partea altui om, pentru că nu știi să te ajuți nici de obiecte, nici de subiecte în viața ta proprie. Așa, dar asta este cel mai important lucru, să Da, învățăm să deci. ne cerem ajutor și să știm să ne ajutăm. Da. Eu îți mulțumesc încă o dată, și o să te mai provoc și la alte tematici, pentru că am primit tot felul de propuneri, mai ales în perioada aceasta. Oamenii vor să știe despre cum să facă cu copiii. E o temă arzătoare. Dar o să vedem, o să vorbim și poate ne Vezi reauzim cum curând. vezi, este foarte lucru de temă, foarte, îmi plac provocările, foarte, deja, adică au știut să-i facă, dar nu știu ce să facă cu ei. Atunci de ce ai făcut? Mă duc că e paradoxal, adică am făcut copii și acum nu știu ce să fac cu ei. Doamne, la ce mi-a trebuit? Uite, nu întâmplător, vă spun eu, în 10-15 ani, a face copilul o să trebuiască să ai licență. De la stat, licență. Nu toți o să aibă dreptul să facă copii. Și la o adică de pe acum, mi se pare foarte firesc. Dacă tu faci Lucru copii și care nu se știi. în China sau unde, dacă nu mă înșel, ai voie doar unul și deja există o restricție în acest sens. Exact. Asta mâine va fi cam pe tot globul. Și apropo, tot ce vedeți că se întâmplă undeva, într-o țară, într-un sătuc, pe scară mică, curând va deveni pe scară largă. Și în România va fi la fel. Vei trebui să ai licență pe care nici nu o să o dă un om care a poți corupi, nea Petrică sau primarul și poți, o să dai așa un algoritm, licență, adică inteligență artificială. Și spune, nu aveți voie să aveți copii, uite, tu n-ai voie să ai copii și noi să ai. Iar tu ai voie doi, iar tu ai voie trei, sau voi doi aveți trei. De ce? Pentru că știi ce să faci copiii, nu doar îi faci. Și înainte de a-i face, știi ce ai de făcut din ei, cum să-i pregătești pentru viață, pentru societate. Școala trebuie să-i pregătească, să-i creeze gândirea. Dar tu acasă trebuie să-i pregătești pentru viață. Nu școala trebuie să-i pregătească pentru viață. Școala trebuie să-l învețe să gândească științific. În anumiți parametri, să gândească, să reproducă, să memoreze, să înțeleagă. Nu trebuie să-l pregătească pentru viață. Nu e obiectivul ăsta. Profesorul. Profesorul predă niște materii după o anumită curiculă. Și copilul trebuie să se pregătească pentru acea curiculă ca să-și dezvolte ce? Gândirea, modul de a gândi. Dar modul de a trăi, bună ziua, la revedere, tot așa mai departe, cum să te raportezi față de un copac, de un coleg și de alți oameni, de cei tineri, de cei bătrâni, asta trebuie să te pregătească pentru viață mama și tata. Da. Dacă Deci copilul nu cedează locul celui bătrân în tramvai, asta nu școala e de vină, ci părinte. te provoc public la această tematică. Vom stabili ulterior ziua și ora la care să ne auzim. Cu drag, accept provocările. E important să nu fie dureroasă. În restul Da. mă bag la toate. E bun. O seară frumoasă tuturor vă dorim. La fel, sănătate. Seară bună și sănătate multă.